Acest podcast îți este oferit de restaurantul vegan Vegasmo Brașov și Holistica.ro, pentru că lucrurile bune și autentice merg perfect împreună. Nu ai cum să asculți o emisiune la radio timp de o oră, să mergi acasă și să te apuci să îi argumentezi soției. Deci tu ai avut o discuție în conductoriu cu ea, mergi acasă și să-i argumentezi pe baza emisiunii că tu ai dreptate. Deci dacă orice informație care vine către tine doar îți confirmă că tu ai dreptate, ești bătut în cap. Punct. N-avem ce să negociem cu chestia asta. În momentul în care tu nu găsești nicio informație care zică să-mi bag piciorul, trebuie să-mi schimb părerea, ceva nu e ok, da? Nu există, înseamnă că ești bătut în cap. Punct. Vitamina C. Emisiune radio, blog și podcast cu vitamine pentru conștiință. Ca să creștem în ființă. Cu Ionuț Costin. Salutare dragilor, Ionuț Costin sunt, ne reîntâlnim la o nouă ediție de Vitamina C. Aș spune că este o ediție incendiară, dar nu o să rostesc cuvântul ăsta, nu cumva să vină pompierii jos la radio. Alături de mine este Zoltan Vereș, pentru a patra oară invitat la Vitamina C. Țineți al Dumnezeu Năravu. Nenumărate ori. Zoltan este expert în inteligență emoțională. Ar mai fi niște lucruri de spus despre tine, multe, pentru că ai multe ore de coaching cu oamenii, 1-la-1, ai multe ore pe scenă. Oricum, descrierea ta este jos în descrierea clipului pentru cei care îl vor urmări sau îl urmăresc pe YouTube. De fapt, acum trag un pic așa de timp ca să nu anunț subiectul emisiunii. Ai emoții? Da, acel subiect de emisiune în care majoritatea prietenilor mei au început să-mi scrie după ce am publicat imaginea, cu tine și subiectul. Băi, ești sigur? Deci sigur vrei să vorbești, să zici despre ceea ce scrie acolo? Poate n-am înțeles eu bine. Bun, astăzi vorbim despre infidelitate. Nu infidelitatea audio-video, adică nu e anti-hi-fi. Și nici despre infidel din Middle East. Infidel din Middle East. Ăștia consideră cei care nu sunt de religia lor infidel. Ok, da. Expresia respectivă. Da, corect. Și pentru subiectul ăsta eu m-am baricadat așa cu tot felul de lucruri. Studiind pentru emisiune am rămas uimit de câte înțelegere am avut și câte conexiuni am făcut, să zic așa, dar din fericire pentru lumea care ne urmărește nu sunt eu invitatul. Și din fericire pentru mine nu sunt eu invitatul, așa că pe tine va veni greul. Mă rog, plăcutul. Da. Nu știu la ce m-am gândit când am acceptat subiectul, dar hai să vedem ce iese. Da, a fost o serie foarte mare de ouri pe care ai trimis. Yes. Pe Zoltan știu că este foarte dezinhibat, non-conformist, vă spune și vizionar, dar asta nu face acum obiectul nostru. Și logic și trece prin lupa proprie, din cât am văzut, majoritatea lucrurilor cu care se întâlnește, adică e ceva de genul, stați puțin, dar de ce? Chiar ai spus-o tu într-o emisiune trecută, într-adevăr, că ție trebuie să spună lumea de ce să faci un lucru ca să faci un lucru. Da, să înțeleg de ceurile. Și aici ne asemănăm așa. Bun, intrăm în partea cu infidelitatea, ne riscăm la o definiție. Ne riscăm să definim ceea ce cu toții știm. Este interesant. Eu sunt ăsta care îmi place să fie perspectiva mai largă, pentru că fiecăruia dintre noi ni se pare că așa cum interpretăm noi situația și contextul și evenimentele, așa este normal. Da? Adică regulile mele ar trebui să se aplice la toată lumea. De asta ne revoltă foarte mult când face cineva. Cum ai putut să faci așa ceva în condițiile în care tocmai ce s-a făcut? Da? Adică, deci, întrebarea de obicei nu este cu nevoia de a înțelege pe bune, ci nevoia este de a contesta regulile pe baza cărora acea persoană a făcut acele lucruri, pentru că mie nu mi se par normale acele reguli. Și atunci, apropo de definiție, da? Am avut această... Recent am numărat pe calendar din 2014 până acum numărul de sesiuni 1-la-1, 4200 și ceva de sesiuni erau săptămâna trecută, din 2014 încoace, peste 4000 de ore adunate, discuții 1-la-1, din care foarte multe au fost pe subiectul relației de cuplu.
Și de multe ori am avut această discuție care începe ceva de genul uite ce a făcut, m-am supărat, m-a deranjat, am fost revoltat, ce-o fi, da? Și întotdeauna vine fantezia care spune dacă n-ar fi făcut chestia asta, atunci era în regulă, sau dacă ar fi făcut altfel, atunci era în regulă. Și atunci vin eu și încep să zgândăresc și să bag bățul prin gard și întreb următorul lucru. Cu toții știm ce înseamnă infidelitatea, da? Ai avut o exprimare de genul acesta. Și întrebarea mea este, de unde începe infidelitatea? Adică, banal, da? Hai să luăm banal. Păi zice cineva, păi nu, să plece cu altcineva sau să fie cu altcineva în timpul ce e cu mine. Și zic să facă ce mai exact. Adică, de unde începe? Concret, care este acel punct de unde spui, deci de aici este inacceptabil, până aici este acceptabil, de aici este inacceptabil, pentru că ne comportăm de obicei, când se întâmplă ceva, noi ne comportăm ca și cum aceste lucruri ar fi foarte clare. Da? Așa ne comportăm. Deci e clar, adică dacă a făcut chestia aia, egal m-a înșelat. Dacă a făcut chestia respectivă, egal este infidelitate. Adică ne e foarte firesc când se întâmplă. Dar întrebarea este unde este regula, adică dacă mă întorc pe stradă după altcineva, este sau nu? Păi mă deranjează, dar să zicem că trece. Dar până când? Adică că rămân întors un pic mai mult, atunci nu mai trece? Sau cât trebuie să rămân întors? Sau care este comentariul pe care dacă îl fac cumva, încep să depășesc acea limită? Și aici, crede-mă, majoritatea habar n-au unde le sunt limitele, doar se trezesc că sunt deranjați și dacă îi împingi suficient de mult, că întreb, bun, deci ăla nu se uită după altul, adică nu se întâmplă nimic din lista ta, dar visează în fiecare noapte cu una dintre colegele lui, nu este voit, deci el nu face asta voit, dar el visează în fiecare noapte, el cu colega lui că fac dragoste în fiecare noapte și el se trezește și nu știe dacă să se simtă vinovat sau încântat și ca să nu se simtă vinovată și zice, da? Atunci se pune sau nu se pune? Că are voie să facă dragoste în fiecare noapte cu alta sau nu? Intri în dilema aia, dacă îi spun, după aia nu e fiecare plecare la servici, undita mai chinul și trauma pentru ea, că se duce iar acolo, vede sau odată ai visat și ai povestit. Deci aici, de asta zic că e foarte, foarte pe muchie subiectul nostru, pentru că pe de o parte este ceva extrem de tehnic, da? Adică așa ni se pare cel puțin, este extrem de clar, băi, deci nu faci aia, nu faci aia, nu faci aia. Bun, dar dacă fac un pic așa sau un pic așa mai, păi stai un pic și o să vezi că de fapt dacă îți gândărești suficient oamenii, de fapt este un instinct pe care îți gândărești, pentru care oamenii nu au neapărat o explicație logică, tehnică, limitele clar definite, decât cei care au trecut prin niște experiențe, ajungem și să discutăm despre asta, este impulsul, da? Care este un impuls biologic de altfel și ajungem și la explicațiile tehnice mai în profunzime. Îți gândești impulsul respectiv, din care după aceea oamenii iau decizii și reacționează fiecare în funcție de propria experiență, propriile limite, modul în care procesează fiecare informațiile, cât de mult relația este bazată pe o dimensiune sau alta. Da? Eu mă gândeam că tu până acum ai spus contract, știi, pag in a nutshell. Două lucruri super importante. Primul, într-adevăr, genial, mai prins în offside, mai prins cu pasa pe piciorul greșit, că mă gândeam, zic, Dumnezeule, nici nu mă așteptam să înceapă așa, Zoltan. Paranteză, de asta sunt bucuros că invit trăitori, știi, în emisiune, pentru că și tu ai kilometraj, că o spune 4.000 și în 12 ani de sesiuni one-to-one. 33 de ani de experiență relațională. 33. Da, de la 16 ani am avut prima mea iubită, dar atunci am avut prima relație și acum am 49 de ani, sunt 33 de ani trăite în diverse forme în relații. Ok, atunci am și eu peste 30. Excelent, o să-i număr. 30 și vreo 7. Oricum nu mă compar. E adevărat că pentru mine domeniul relației de cuplu a fost unul dintre cele două domenii, nu mă întreba care e celălalt, că încă nu suntem după ora 12 noaptea, unul dintre cele două domenii, de gol, în care am experimentat foarte mult, pentru că pur și simplu căutarea mea principală, una dintre direcțiile principale de căutare din viața mea a fost exact în relația asta de cuplu, de a-ți găsi ființa iubită și a stoarce lămâia cât mai mult și a face din lămâie o dita mai livada, știi, care să ai ce stoarce. Bun, revenind, tu ai spus două lucruri foarte importante. Primul,
le traduc eu mai plastic așa la firul ierbii, este ca și cum, adică faptul că nu am setat niște definiții măcar, nu limite sau reguli, e ca și cum te-ar opri poliția că conduci mașina, că ai depășit banda și vrea să-ți ia carnetul, dar șoseaua nu e marcată. Exact. Da? Deci s-a petrecut lucrul respectiv și degeaba că Nici după aia e indicator foarte n-ai avut, ușor nici să o zici, nu-i dar nu e marcată. normal. Ok, normal, dar ce e normal? Și al doilea lucru de care spuneai tu, este ca și cum ești, uite, se duce domnul la serviciu, se întâlnește cu colega lui tocmai, nu știu, a câștigat la loterie și este într-o pasă mai bună sau cine știe, s-a trezit pe partea cealaltă și se uită așa zâmbitor la el și el brusc face ochii mari, zice, stai, acum se pare că e momentul. Ce faci în momentul ăla? Pui repede mâna pe telefon și zici, dragă, știi, colega mea se uită mai drăguț la mine, ce fac? Pot să sau nu pot să? Și dacă pot să, cam cât pot să? Adică pot să-i zâmbesc măcar înapoi, pot să iau ciocolată, nu pot? Pot să fac un compliment sau nu pot? Da, adică cum e? Da. Eu ți-o zic asta, știi, din... Da, uite, aici, din fericire, cumva ne completăm în studio, pentru că tu nu ești căsătorit, eu sunt căsătorit și să știi că am inventat un concept de om căsătorit, Zoltan. Cred că ți-l dau ție, că ceilalți nu ne aud, pentru că tu poți să-l dai mult mai bine mai departe și pe scenă, care se numește Married, Not Buried. Adică însurat. Mergem pe teren alunecos cu treaba asta. Da, deci married, not buried. Adică ești însurat, dar nu ești înmormântat. Nu ești îngropat. Îngropat. Bun. Nice. Am uitat ce am vrut să zic. Colega și cu de unde și până unde ai voie să te bucuri cu complimentele. Da, una dintre lecțiile mele fundamentale au fost, Cami nu este o persoană geloasă. Deci nu este. Deci suntem împreună de 19 ani, am împliniți și nu este geloasă, dar au fost momente în care mi-a reproșat de cum mă comport cu anumite femei. N-a fost geloasă niciodată, dar întotdeauna mi-a punctat lucruri care spunea ea nu sunt în regulă sau într-o formă sau alta ceva nu e în regulă. Și n-am avut scandaluri din partea ei, dar am avut momente în care am rănit-o fără să-mi dau seama și ea era rănită și nu înțelegeam de ce. Eu sunt vorbă drăguță, în spatele fiecare femei rănite se află un bărbat care nu înțelege cu ce a greșit. Și aici erau multe momente în care ea îmi spunea, Zoltan, tu lași niște portițe cu femeile. Ai un comportament care dă de înțeles altceva decât ceea ce zici tu sau ceea ce conștientizezi. Adică e ca și cum le pui cartea de vizită pe masă și pleci și mai departe de fac ele ce vor. Eu am lăsat cărți de vizite pe masă, acum dacă le-a luat și m-a sunat, ce pot să fac? Da? Nu sunt eu de vină. Dar e foarte interesant că noi bărbații, nefiind conectați cu propria noastră lume emoțională, avem foarte multe comportamente care nu neapărat, nu pot să spun transmit un mesaj, că nu este neapărat ceva intenționat. Instinctul nostru, testosteronul nostru ne face, exact ca și în lumea animală, animalul din noi este activ sexual non-stop. Da? Noi bărbații nu avem ciclicitățile atât de evidente sus-jos ca și femeile, nouă ne taie pofta sexuală, ne taie stresul, sau dacă ne scade testosteronul din cauză alimentației, că doar nu știm amândoi despre ce vorba aici, dar alimentații sau diverse probleme care ne scad testosteronul, dar în rest noi suntem activi sexual non-stop, disponibil cum ar veni. Da? Femeile sunt disponibile câteva zile pe lună, în mod biologic mă refer, adică câteva zile înainte de ovulație, câteva zile după ovulație, 5-6 zile, o săptămână în care activitate sexuală. Foarte mulți bărbați sunt confuzi legat de chestia asta. Pentru că chiar și Cami mi-a zis la un moment dat, a fost o discuție așa de drăguță, că am avut o experiență foarte faină, amoroasă și după aia m-am dus la ea așa și am zis vreau să discutăm, doar vreau să zic o chestie, dar era foarte faină stare între noi, nu era, nu e un reproș, vreau doar să înțeleg niște chestii. Uite-te, în mod normal, în condițiile obișnuite ale noastre, există ca un fel de checklist pe partea amoroasă, adică trebuie să fim amândoi odihniți, să fii mâncat, să nu fim obosiți, să fie starea potrivită, dacă mă pornesc către tine într-un fel, uneori e bine, uneori nu e bine, trebuie să găsești checklist-ul ăla, să reușești să-l bifezi și atunci ajungem, mamă ce experiență. Când ești la ovulație, am senzația că pot să fiu olog și
vii către mine, da? A râs ca micul lacrimi și a zis, nu vei ușor cu noi așa. No, Și am zis, cu ele? nu, chiar nu ne este. Și comportamentul ăsta biologic pe care nu-l procesăm, nu-l înțelegem de foarte multe ori, ne predispune la tot felul de presupuneri, așteptări, fantezii, momente în care, de exemplu, culmea, femeia este înainte de ovulație, s-ar putea să fie mai dispusă amoros sau s-ar putea să fie mai intensă doar emoțional și să fie niște hârjone de alea de nu știu exact ce se va întâmpla dacă ne batem sau facem amor. Și noi bărbații suntem confuzi odată că nu suntem conectați cu noi. Deci nu conștientizăm când avem impulsurile, anumite impulsuri mai intense cât în alte momente, comportamente, nu le conștientizăm de multe ori, tonul vocii cum se schimbă cu anumite femei sau cu altele sau în diverse contexte. Ce să mai zic de conștientizarea celeilalte părți, adică ce vine mesaj pe bune de acolo. Sunt foarte multe femei care sunt extrem de prietenoase și deschise pentru că așa sunt ele, așa sunt cu toată lumea. Dacă observ cum este cu femeile, cu bărbații, la fel cu toată lumea. Și un bărbat care nu e atent la context zice, de ce drăguț a fost cu mine și a râs la glumele mele și mamă ce și-a și pus mâna pe mine, m-a atins, că e clar, adică vrea frate acum, nu mâine. Încep să am din nou valoare în piață. Ceva de genul, da? O validare așa, da. Cumva care este de fapt o validare, un false pozitiv sau nu știu cum să zic, o validare. E o validare, adică clar femeia te apreciază că altfel s-ar fi depărtat de tine, dar nu în sensul ăla și nu doar pe tine, adică nu este nivelul ăla de validare în care să zici că ai trecut un test și gata, tu ești alesul, știi? Ci este pur și simplu o validare pe care ea o oferă de la ea, de la sine, nu este pe care ai meritat-o, cum ar veni. Și avem tot felul de confuzii pe subiectul ăsta și atunci ni se trezesc tot felul de beculețe se aprind, motorașe care se pornesc și de aici fiecare cu propria experiență, limite, cât de bine procesezi informația, cum reușești să-ți gestionezi impulsurile. De aici fiecare merge la vale, la deal, spirală, fiecare e personalizat. Cum să zice, din momentul ăsta încolo, de-aia s-a inventat și pragul de sus, ca să mai dai cu capul să-ți dai seama că nu e chiar așa cum crezi tu. Știi cum e? Îi asigur mașinii tale tot ceea ce e mai bun. Combustibil, ulei, cauciucuri, la fel și familiei tale. Răsfățuri, surprize culinare, vacanțe. Dar ție, cât de atent ești să te răsfăți și pe tine? Ne-am gândit noi la asta, la restaurantul Vegasmo Brașov, de pe Hirscher 7. Poți savura preparate vegane și vegetariane, delicioase și curate, gătite cu mare drag. Vino în restaurant pe Hirscher 7 sau ia-le pentru acasă. Comandă online pe vegasmo.ro sau sună-ne direct la 07 555 44555. Apropo de diferitele tipuri de abonamente, regimul Oșava sau programele nutriționale Kilo Minus și Imuno-Vegan, ți-am spus? Vegasmo, din drag de oameni. Asculți Vitamina C, o nouă și miraculoasă vitamina C de care cu toții avem nevoie. Cu Ionuț Costin. Mă gândeam acum ce bine că nu aude lumea ce discutăm noi în pauzele de publicitate, melodii și alte lucruri. Zoltan, asta e un râs de confirmare vinovată, confirmativ. Atât timp cât nu este înregistrat, mi-a spus unul dintre directorii cu care am lucram în asigurări atunci și mi-a spus, apropo de infidelități, da? Mi-a zis așa, Dorica, e foarte important dacă faceți ceva boacăne să nu spuneți chestia respectivă, iar dacă cumva spuneți, măcar să nu dați în scris. Dar dacă cumva ați dat în scris, măcar să nu semnați. Iar dacă ați semnat, să nu vă mirați. Asta e și procedura în cazul infidelității. Apropo de exact ceva de genul. Și al nostru, știi? Atât timp cât n-a fost înregistrat, îmi pare rău, nu s-a întâmplat. Da, Doamne. Deci am intrat, vorbim despre infidelitate pentru cei care au intrat mai târziu pe frecvență sau au derulat pe acolo prin podcast. Să știi că am început prima oară, mi-a sugerat Ștefania, știi, când mi-a zis că fac emisiune cu Zoltan despre infidelitate și mi-a zis, sigur vrei să faci asta? Zic, da, bineînțeles, de ce? Dacă și ea a întrebat și Cam mi-a întrebat, sigur vreți să faceți asta? Și sperăm că nu ne ascultă, mă rog, eu din fericire am de unde să mănânc. Da, eu am chei, dar să văd. De-aia mi-am făcut restaurant să fiu autonom. Cu dormitul, sufragerie e mai greu, că n-avem sufragerie. Glumesc. Și mi-a trimis definiția din Dex la infidelitate. Și eu când am citit-o am zis, stai puțin, dar asta este în accepțiunea
normală, infidelitatea, adică până la urmă Dexul este ce e BNR-ul pentru hârtii. Adică BNR-ul spune hârtia asta care arată așa, da, valorează 100 de euro, știu ce. Dexul spune cuvântul ăsta înseamnă asta, punct, adică nu se negociază. Și când am citit definiția de acolo, am rămas uimit. Ți-o dau pe aia de fidelitate, știi? Okay. Este un loop, așa, știi? Că e o definire prin niște termeni care, dacă te duci la termenii aia să vezi ce sunt definiți prin aceiași termeni și așa, e un fel de ping-pong. Adică nu este definiție, de fapt. Da, fidelitatea înseamnă așa. Prima înțelegere este statornicie, credință, și din fericire au pus în paranteză în convingeri, în sentimente, etc., devotament. Vine de la franțuzescul fidelite sau din latină fidelitas. Deci statornicie, credință, devotament. M-am dus la statornicie să vedem despre ce e vorba în propoziția noastră. Să vedem până unde putem merge. Deci aici e vorba de dicționarul explicativ al limbii române, ediția a doua. Statornicie, fermitate, constanță, neclintire în păreri, în hotărâri, aș spune și în sentimente, fidelitate, devotament. Adică fidelitatea de care vorbeam mai devreme. Da. M-am dus la devotament. Atașament sincer față de o persoană sau față de o cauză și hotărâre de a servi în orice împrejurare și fără rezerve. Sau abnegație. De la franțuzescul dévouement, care înseamnă dedicare, de fapt. Nu devotament. Mm-hmm. Și credință, cel de-al treilea sens al cuvântului, care ne privește pe noi, fidelitate, despre care am vorbit la început, devotament, despre care tocmai am zis anterior, statornicie, care tot am zis anterior, față de cineva sau de ceva. Nu. Joacă pe asta. Păi da, și atunci, practic, e ca și cum mergi cu Dexul la iubita ta și zici, uite, iubita mea, vreau să zic ceva. Citește, te rog frumos, astea și zi-mi dacă le-am încălcat vreodată. Da, serios. Păi nu, că ai fost statornic, ai fost devotat, te-ai sacrificat, ai făcut aia și tu să zici, bun, am făcut aceste lucruri și cu altcineva. Se mai pune? În momentul ăla se reduce tot IQ-ul. Aici e problema mea. La modul de operare, da, știi? Serios, deci eu m-am uitat la fidelitate. Spune statornicie, credință, devotament. Nu mă bag iar în ele, dar peste tot este nu spune față de cineva anume și nu mai ai voie față de altcineva. Asta și nu este, Dexul nu-l definește în contextul relației de cuplu. Adică nu este restrâns. Ba, uite, la credință spune fidelitate, devotament, statornicie față de cineva sau de ceva. Da, față de cineva poate să însemne un șef sau un job sau e adevărat. Adică nu trebuie să fie relația de cuplu sau față de mama, familie, copilul, nu trebuie să fie relația de cuplu. Da, și colega de la serviciu, tot cineva, nu? Aici este, știi? Adică asta că e foarte interesant cum noi oamenii avem senzația că vorbim de același lucru, da? Dar întrebi o persoană, păi ce înseamnă pentru tine să fii infidel? Păi dacă se sărută cu altcineva, gata, s-a terminat tot, nu mai vreau să văd. Și zic, ok, dar dacă, nu știu, sare păstă el cineva și efectiv îl imobilizează și trage un mozol și după aceea se scutură și zice, să mă ajută. Se mai pune sau nu? Asta e frumusețea emisiunilor în direct, că n-am ce cenzura. Dar știi la ce mă gândeam? Dacă se petrece, îți vezi tu ființa dragă că se sărută cu cineva, tu iei foc și acel cineva este fosta iubită sau fost iubit după caz. Care nu e ceva nou. Păi da, nu e ceva nou, dar n-a fost cu tine atunci când Deci am auzit, crede-mă, deci în cele 4.000 de ore de discuție unul la unul, aici nu se pun cele care erau după evenimente, când veneau oameni la mine și îmi puneau întrebări sau în contexte sociale. Da? Emisiuni de radio, toate celelalte. Da, deci acolo mai avem încă multe mii de ore. Dar ideea este în felul următor. Nu am găsit pe nimeni pe care să nu pot să-l închid cu acest subiect. Da? Într-o manieră extrem de simplă, logică. Deci dacă reduci lucrurile logic la evenimente ce se întâmplă, dar asta se pune, asta nu se pune, mai devreme mai târziu se blochează mintea și zice nu-mi convine. Ok, deci dacă ajungem la faza în care nu-mi convine ca el, nu contează ce listă pui după, pot să accept. Dar nu invoca normalitatea, reguli sociale, așa se face, astea sunt, e regula nescrisă, nu există așa ceva. Dacă tu vii și îmi spui, uite, pentru mine, dacă depășești limita asta, egal, nu
mă deranjează suficient de mult ca să nu fiu dispus să trec peste sau să nu pot să trec peste, după caz, atunci pot să accept. Dar nu invoca Dexul și normalitatea. Da? Pentru că nu există așa ceva. Cu câți oameni vorbești, la fiecare regulile se negociază, se discută, la foarte mult se negociază regulile pentru celălalt față de regulile care mi se aplică mie. Adică nu că eu știu că pentru mine nu înseamnă nu știu ce, dar nu aș accepta ca celălalt să facă chestia, că pentru el probabil că înseamnă altceva. Știi? Adică nu vrei să știi ce înseamnă diversitate în definiții și în limite. Și atunci, dacă mergem din nou în zona în care, uite-te, eu îmi dau seama că pot să trec peste niște chestii și nu pot să trec peste alte chestii. Uite ce e limita. Deci dacă depășești limita asta, nu pot sau nu vreau. Depinde de fiecare. Da? Ai dreptul tău să pui limite, nu pot sau nu vreau să fac chestia asta. Da? S-ar putea să te trezești ca limitele tale să nu fie unde ai crezut. Adică să nu poți trece peste chestii mult mai mărunte decât credeai sau să poți trece peste lucruri mult mai grave decât credeai. Dar aici vine experiența fiecăruia. Dar din nou, hai să recunoaștem cu toții, gelozia este un instinct care are legătură cu instinctul de supraviețuire a speciei, nici măcar nu a individului. Da? Și atunci dacă mergem în zona asta, atunci vorbim despre am niște impulsuri interioare când mă gândesc la niște lucruri sau văd niște lucruri pe care pe baza experienței le-am sortat, mi-am dat seama unde sunt standardele mele, nu impulsurile mele, care sunt lucrurile care pentru mine sunt importante, le-am transformat în niște valori, în niște termeni și condiții și semneze aici că așa vreau eu, nu pentru că așa sunt regulile sau pentru că așa e normal. Da? Și atunci asta pentru mine înseamnă asumare. Înseamnă că da, tu pe baza experienței tale ai ajuns la niște concluzii, nu ai luat pe nedigerate niște reguli foarte bine definite de altfel. Deci știi ce este cel mai trist? Și acum mă duc într-o zonă foarte gravă. Ce este cel mai trist este că trăim într-o societate în care pornografia este pe toate gardurile, da? În care se prostituează literalmente milioane de copii pe an. Și astea sunt statistici internaționale făcute de organizații, nu alea ce se întâmplă pe lângă. Da? În care există niște perversități despre care povestesc oamenii. Deci nu sunt perversități care se întâmplă undeva în niște filme. Nu vreau să reprezec și cine mi-a povestit de petrecerile la care merge și... Nu zic detalii, da, suntem live, da, e în regulă. Deci se întâmplă niște lucruri care sunt, încalcă absolut toate teoriile sociale, religioase, de interacțiune umană și existență umană sănătoasă și noi ne facem că suntem... Iartă-mă, te întrerup. Am avut chiar ca exemplu o insulă privată care a generat niște dosare. Da, deci vorbim de o lume în care lucrurile acestea sunt pe față, se întâmplă și în același timp ne comportăm cu toții, cumva respingem toate alea și acum vine în partea mai gravă, în care știu ce se întâmplă în viețile oamenilor, că cei care ajung la mine nu vin din prea fericirea și prea plinul sufletului lor la terapie, la mentorări sau la... chiar cu probleme grave unii dintre ei. Și știu, am prieteni psihologi, da? Am suficientă experiență și mai mult, deci cum zic, experiențe de alea în care mergi la un eveniment de business, nu zic unde, da? Unde te trezești că unul dintre oamenii de afaceri pe care îi, respecti, i-ai văzut, am discutat, ne facem toți așa, că propune cercului de bărbați, hai să mergem să vedem și noi ceva, să punem mâna și noi pe ceva, plătesc eu, știi? Adică, îți stă mintea pe loc. După ce cunoști niște oameni din jurul tău, să discuți cu fiecare și ăla să-ți poți că știi, și eu mi-am găsit soluția, că apropo de married, not buried, și eu mi-am găsit soluția, există cineva, există două cineva, există un loc, îți stă mintea pe loc. Adică se întâmplă aproape la toți, da? Deci sunt foarte puține relații, foarte puține familii în care acel gen de fidelitate idealizată se întâmplă pentru că, atenție, ei doi țin unul la altul, nu pentru că au decis și unul zice, deci crede-mă, am vorbit cu bărbați frustrați le vine să spargă, se întunecă când vine vorba de partea asta amoroasă și zice, nu vreau să-mi înșel iubita, nu mi înșel iubita, nu mă duc la altă femeie. Dar e întunecat când se vorbește despre subiectul ăsta. Da? Deci în foarte puține lumi. Adică stai mai puțin și ceea ce tu spui este că el pâre așa ca un pepene super copt și nu este doar că nu a rezolvat el niște lucruri. Ok, asta e, să zic așa în ghilimele, problema lui, deși nu e a lui, e a lor.
ci faptul că atitudinea, de fapt presiunea lui interioară nu rămâne doar la el și nu se răsfrânge doar pe domeniul ăsta, ci ea se răsfrânge pe toate domeniile vieții lui, inclusiv pe relația de cuplu. Da, gândește-te că gluma asta pe care tu ai făcut-o la început cu married, not buried, de ce ai făcut-o? Pentru că este atât de normal, deci crede-mă, la fiecare nuntă, la fiecare, deci în secunda în care un bărbat spune între bărbați, mă căsătoresc, următoarele replici despre ce sunt? Despre ce sunt următoarele comentarii de la cercul de bărbați? Despre ce? Da? Între femei nu se întâmplă același lucru și aici ajungem la niște chestii de-astea ancestrale din noi, bătăile astea între bărbați și femei, nu, o să intrăm și acolo probabil, dar așa, varianta scurtă și evidentă pentru toată lumea. Da? Un bărbat anunță în cercul de prieteni, urmează să mă căsătoresc. Următoarea jumătate de oră și următoarele săptămâni și până când se stinge, valul respectiv, este despre nu o să mai e parte de, nu o să mai e parte de, totul devine așa, totul va fi așa. Deci atât de evident ce se întâmplă. O să mănânci toată viața numai mazăre? Da, asta e cea mai mare problemă, da. Lucruri de genul ăsta. Da. Știu pentru că și eu am anunțat că, băieți, da, vă și pup. aici e chestia. Tot ce înseamnă parte amoroasă este subordonată unui subconștient colectiv în care lucrurile nu sunt bine. Punct. Și sunt foarte puține cupluri care reușesc să depășească. Stai puțin, că tu zici lucrurile nu sunt bine, dar problema este că statutul ăsta de lucruri care nu sunt bine este noua normalitate. Adică e normal ca lucrurile să nu fie bine. Exact, de asta tot foarte firesc vin glumele. Ha, știi? Și gata. Și e ciudată chestia asta, pentru că, pe de o parte, promovăm fidelitatea, ceea ce sunt perfect de acord cu fidelitatea în multe aspecte. Însă, eu foarte greu am înțeles când ne spunea Cami că nu poate să aibă... Nu mai știu care era expresia exact, dar se referea la această idee de fidelitate, care pentru ea, în momentul în care vorbeam despre asta, nu era despre sexualitate, culmea. Nu era despre acea fidelitate emoțională teoretică, era despre un anumit gen de asumare a poziției mele în relație cu ea, a poziției ei în relație cu mine, nu era despre cu cine faci sau cu cine nu faci sex. Dar noi am plecat dintr-o zonă destul de... dureroasă pe zona asta sexuală și eu îi făceam scandal că tu sunt floarea vârstei, tu nu faci dragoste cu mine, așa cum fac mulți bărbați, multor femei. Nu uita de oră. Da, e cuvinte literare. Uite, le spunem părinților să-i trimită pe aia mici la film. La ce oră? De la 12 putem doar? Seara, mai avem un pic după 22. Mai avem un pic bun. Și ideea este că au fost multe certuri pe subiectul acesta din frustrarea pe care mulți bărbați o trăiesc. Eu sunt mai intens și mai expresiv și le exprimam. Până când mi-am dat seama că stai puțin, am eu și eu niște goluri în treaba asta, are și ea niște blocaje, dacă nu începem împreună să ne vindecăm, da, ajungem la ce am ajuns acum mulți ani, să mergem în diferite direcții, din diverse nevoi, să zic așa, până să-mi dau seama, stai puțin, am niște goluri pe care, în primul rând, eu nu sunt capabil să le gestionez, să le controlez, de aia ajung să am senzația de ce povesteam chiar la început emisiuni de validare. Oh my God, deci asta vrea, înseamnă că bărbat valoros, înseamnă că mă duc, uite, asta mă validează. Reproșuri la adresa lui Cami. Uite, cu aia funcționează, cu tine care-i problema? Deci acum știi și tu cât de penale sunt astea. Este groaznic deci ce putem în niciun face. caz nu faceți comparații. Deci a fost nu are nicio legătură. Făceam. Am, cum spunea ea la un moment dat, așa de dulce a fost, am rămas, mi s-a gravat pe creier expresia asta, mi-ai terfelit sufletul cu acest gen de comportamente. Dar Zoltan, e o matematică simplă de care noi nu ne dăm seama, deși e nici măcar aritmetică, știi? Să-ți dai seama e că o logică simplă, da. Mă rog, nici măcar. Să-ți dai seama că tu, de fapt, în momentul ăla în care zici, băi, Xuleasca e mult mai bună decât tine sau, nu știu, mă simt mult mai viu lângă ea sau trala, tu, de fapt, compari o relație sau mini-relație, că nu poți să zici că relație... Un început de relație. început de început, care durează de o oră, 2, 3, o zi, 2 săptămâni, o lună, poate și un an, poftim, cu o relație care nu este de o zi, 2, 3, un an, are în spate deja câțiva ani. Da, dar spatele ăla poate să fie problem, pentru că, uite-te, noi în momentul în care ne-am apucat să lucrăm pe zona asta, și Cami cu ea și eu, dar știi cum am ajuns să lucrăm? O să sune așa, pentru unii șocant poate, când ne-am întâlnit odată și ne-am uitat unul în ochii altuia cu durere în suflet și am zis, eu pot cu alta, cu tine nu pot. Și ea mi-a spus, eu pot cu altul, cu tine nu pot. Avem o problemă. Vrei să mai fim împreună? Da. No, bun. Înseamnă că avem de lucru. Și înseamnă că nu e o problemă
validarea de la celălalt sau ce aduce celălalt în viața ta este despre modul în care eu mă apropii de tine, modul în care noi doi ne apropiem și când ne-am apucat de lucru, deci viața noastră amoroasă în acest moment e din ce în ce mai bună, ceea ce la 49 de ani, ea 44, cred că, da? La vârsta asta, după 19 ani, să pot să spun cu mâna pe inimă și în extaz să spun, Doamne, îți mulțumesc, e din ce în ce mai bine. Profunzimea, intimitatea, trăirile, inclusiv frecvența și durata, din ce în ce mai bine după 19 ani, adică din ce în ce mai des facem dragoste, din ce în ce mai mult. Cum zic, nu știu câți pot să spună lucrul ăsta, că unii pot să spună că viața lor amoroasă este din ce în ce mai bună, dar nu împreună sau nu în aceeași relație, știi, poate. Eu pot să zic la 55 de ani că aceeași experiență. E aceeași treabă, da. Adică aceeași treabă în sensul că dar a poate însemnat o asumare care a venit dintr-o durere, din niște experiențe și experimente în care cumva am apucat să ne maturizăm. Și că nu poți să o faci cu o abordare comună. Adică nu poți să ajungi la performanța asta, că considerată performanță. Pentru mine cumva e o normalitate, adică o relație de cuplu, și asta le spuneam, revin de fapt aici, nu poți să ajungi la performanța asta dacă nu te pregătești pentru ea. Nu poți să te duci să participi la Olimpiadă și să ai pretenția că o să iei nu știu ce, măcar bronzul, nu știu ce medalii, știi, fără să te antrenezi, fără să faci ceva. În ultimii 10 ani. Da, nici eu n-am stat pe scaun și da, nici și Stefania n-a stat pe și scaun. Și nu e doar de pregătire, este de efort constant, pentru că în continuare avem momente, cam o dată pe an, când avem o ceartă mai intensă, care durează vreo 20 de minute. Nu. După tu zici, care durează 20 de minute. O dată pe an, da? Oh my God, stai așa și că durează în zile. care după alea 20 de minute noi ne uităm unul la altul și zic, bun, pe anul ăsta am bifat, bine, next. Acum stau liniștit tot anul. Ceva de genul, dar știm asta și atenție, vorbim de niște ani de zile în care frecvența lucrurilor negative a scăzut, modul în care le prelucrăm, viteza e exponențial mai mare și binele a tot crescut și s-a tot îmbogățit. Și nu este o chestie pe care, nu e o evaluare de asta conceptuală. Eu știu cum vorbesc eu la telefon. Eu știu că atunci când mă gândesc la ea, mi se umple ochii de lacrimi de drag și la fel se întâmplă și cu ea. Adică și noi, pe drum încoace, apropo, am avut o discuție de, cred că o oră am stat la telefon cu iubita mea, cu care sunt de 19 ani, am stat o oră la telefon, în care povesteam de experiența mea de acum la cursul în care am fost și am discutat am împărtășit și i-am spus că mi-am dat seama acum, după 19 ani, că de fapt cumva, ea este printre puținele persoane care au fost corecte cu mine de-a lungul timpului și am 100% încredere că atunci când ea vine către mine cu orice, știu că este corectă cu mine pentru că așa este ea. Ăsta e felul ei de a fi. Dar eu am înțeles treaba asta după vreo 8-9 ani de relație. Să știi că asta am observat-o și eu cu Ștefania. Este, aș spune, unul dintre puținii, că nu vreau să fie neapărat singurul, ca să nu se supere alți prieteni, unul dintre cei doi. Ce drăguț sună asta. Și am făcut contabilizarea repede și am ajuns tu, nu sunt mulți, dar nu știu cum face, unul dintre cei doi, pentru că unul este ea, al doilea poți fi tu. da, exact, simte fiecare. Da, bun, i-am rezolvat pe toți. Și la fel mi-am dat și eu seama pe faptul că Ștefania, pe mine nu m-a mințit niciodată și a fost tot timpul exemplară din punct de vedere al corectitudinii, al onestității, al curățeniei interioare. Băi, că nu e convenit, a spus. Când a fost nervoasă, mi-a spus, știi? Adică lucrurile a pus pe masă, știi? Simți că e aceeași corectitudine. Dar îmi dau seama că pot să trec cu ea prin orice. Și serios, orice, ăsta e chiar cu majuscule, inclusiv domeniul ăsta al fidelității, pentru că știu că omul ăsta nu mă minte. Da. Știu că omul ăsta, dacă îmi spune, băi, nu mi-am dat seama, chiar nu și-a dat seama, nu încearcă să-i comentez, sau așa am simțit, da. N-ai ce să comentezi. Păi nu? Da. Dar știi ce mă distrează, Zoltan? Că asta era o dilemă mai veche de-a mea, până am trecut eu așa dur prin ea, că așa e, că te preocupă ceva și te tot preocupă, ce îți dă Dumnezeu contextul. Da, uite, poftim, mușcă din prăjitură să vezi ce gustare. Vezi, foarte mulți în zona asta de spirituală, că nu-mi place să zic dezvoltare personală, că asta e subscrisă, zone spirituale, foarte multă lume vorbește despre karmă. Foarte multă lume vorbește despre, bineînțeles, karma nu poți să o bagi decât cu vieți succesive, adică nu există karmă fără reîncarnare, că altfel, adică nu discutăm despre aceleași lucruri. Bun, am putea să ne jucăm cu ideea, dar să zicem. Putem să forțăm să încapă acolo într-un tipar mic și anost. Ca să putem să ajutăm și pe aia care nu... Da. Bun, deci cei care vehiculează sistemele astea de gândire, de tip karmă, cele care sunt asiatice, vieți consecutive și toate cele,
Bun, hai să ne gândim acum să ne ridicăm obiectivul de la firul ierbii în care avem doar o singură viață și ne uităm un pic așa mai panoramic. Ce te faci dacă în viața asta ești într-o relație foarte profundă, cum să zic, zguduitor de profundă, o iubire de aia de mută, nu munții, mută lanțurile muntoase și tocmai îți întretaie calea o altă iubire karmică din alte vieți cu care ai avut tot așa o relație ultra puternică și care și ei ai jurat iubire veșnică, credință veșnică și toate celelalte. Și acum vine... Se intersectează. Da, se intersectează. Ce te faci? Aici cred că este discernământul fiecăruia și direcția evolutivă pe care ți-ai asumat-o și întrebarea este, tu să știi că e o întrebare pe care eu mi-o adresez în foarte multe contexte, nu doar pe zona asta de experiențe, deși aici se aplică foarte bine. Întrebarea este, în engleză sună cel mai bine, întrebarea este to what end? Adică ok, e nevoie de experiența tuturor, da? Ca să ce? Exact. E nevoia ta de experiență. Apare, nu contează că este vorba de parte amoroasă, că este vorba de profesional, că este vorba de habar n-am ce experiență, da? Ok, nu e o problemă. Bagă-te. Dar eu, din întrebarea asta, am ajuns să schițez cele 3 cercuri ale maturității. Nu știu dacă am apucat vreodată să le desenez aici în emisiune la tine. Cred că da, putem să cu facem partea asta de repede. nevoia de experiență, care nevoia de experiență nu consider că are nimeni dreptul să-ți conteste nevoia de experiență. Dom'le, vreau și eu să ies, că la, nu știu, habar n-am, în fundul gol undeva. Ok, acasă, du-te, frate. Nu cred că cineva trebuie să spună nu te duce sau că n-ai voie. Exact. Dar există 2 tipuri de consecințe. Consecințele directe asupra ta ale propriilor tale nevoi sau propriilor experiențe. Adică dacă îți permiți să te enervezi, poți să ai argumente, o să-ți fie din ce în ce mai ușor. E o consecință directă, nu poți să o negociezi. Sunt reguli foarte simple ale neurochimiei sau ale biologiei tale, o să răcești. Dacă ai tu niște limite și ai văzut că ai niște limite sau nu ai văzut, dar ele tot există, da? Astea sunt consecințe directe, n-ai ce să negociezi cu ele. Doar le descoperi și după aia ții cont sau nu-i treaba ta, da? Sunt consecințe care te vor afecta. Și după aia al doilea tip de consecințe care nu ne plac și care sunt consecințele care vin din context. Adică, în acest moment, poate că tu în alte vieți ai fost și ai făcut și ai adres, dar în această viață, tu ești într-un context anume. Orice vei face, orice decizie are niște consecințe. Și Cami mi-a spus la un moment dat foarte clar, zice, Zoltan, eu n-am de gând să țin morală, să-ți interzic lucruri, să-ți pun limite. Fă ce vrei tu. Adu-ți aminte că sunt consecințe. Nici măcar nu e vorba de, îți zic eu, băi, dacă faci aia o să fac, dacă... Nu, doar să știi că dacă vin în momentul în care vin înapoi după nevoia ta de experiență, o să avem o discuție în care înțeleg și eu ce a fost în capul tău, ce s-a întâmplat acolo și eu o să am dreptul să decid cum și ce fac mai departe. Da? Și aici nu vrem să compilăm treaba asta. Nu vrem, domnule, să le compilăm. Nu că e nevoia mea de experiență. E teoria aia că iubește și fă ce vrei. Mare grijă. Mare Asta grijă. am explicat-o, să știi, într-o ediție anterioară în care am pus relații de cuplu pe categorii, pe 7. Știi? În funcție de frecvență, să zic așa. Și asta că iubește și fă ce vrei e la cel mai înalt nivel. Știi? Când chiar iubești. Exact. Nu doar când ai o dorință intensă Exact. și tu zici, mamă, ce o iubesc pe aia. Deci am avut discuții de genul acesta cu bărbați care, știi, din relație în relație, efectiv, și nu realizează că da, tu de așa m-am îndrăgostit, așa o iubesc cum am simțit, că nu am simțit cu niciuna. Dacă ești atent la unicitatea trăirilor tale, unicitatea unei alte ființe umane, cu fiecare ființă umană o să trăiești ceva ce n-ai mai trăit cu nimeni, că n-ai cum. Dar știi cum e? Asta e ca un prieten de-al meu care spunea că își are o mașină asta veche de curse, nu știu ce, de un GT de nu știu care, de prin 74 și o duce pe platformă în Monte Carlo, o dă jos acolo și se dă un pic cu ea așa ca să dea mare, știi? Și am zis, Dumnezeule, cred că este cel mai de nonsens lucru pe care ai putea să-l faci. Du-te cu ea în București, vină cu ea în Brașov, dar nu Monte Carlo, că acolo la 1 metru e una care cu siguranță e mai tare decât a ta. Da, și plus că e cumva o încercare disperată de a ta de a te simți într-un fel, într-un loc care nu-i locul tău și nu ești tu. Da. E destul de simplu. Dar asta știi, aici intervine întrebarea aceasta, ca să ce? Adică pentru ce? Exact. Bun, du-te, vreau eu să simt chestia. Am făcut și eu multe lucruri, unele mai poți să le zici prostii, cum vrei tu. Am făcut lucruri pe care le-am făcut pur și simplu să văd cum mă simt. Știam că o să mă simt poate nașpa, poate o să mă simt bine, nu știu, dar simt că dacă nu le fac, nu știu cine sunt. Adică nu pot să compilez
din experiențele mele de până acum, nu pot compila ce înseamnă acea experiență pentru mine. Și m-am băgat. Una dintre ele, de exemplu, a fost să văd, deși eu eram deja în expertiza mea de inteligență emoțională, predam, trainer, și m-am dus la Untold, la festival, ca înger pentru artiști. E un rol de ăsta de voluntariat în care poți să mergi și să fii mergi cu ei la aeroport, stai o zi lângă artiștii ăia cât îs la festival și tu ești îngerul lor și le ai grijă să aibă tot ce vor ei, da? Am vrut să văd cum îi, efectiv, pentru că cineva îmi povestise, mă, ce fain îi, nici nu pot să-mi imaginez. Eu care sunt expert în dezvoltarea inteligenței și sunt obișnuit să fie alți îngeri pentru mine, da? Adică merg la evenimente, oricine ce ai nevoie, zi cum vrei să fii, adică eu sunt la care zic care sunt termeni și condițiile, m-am dus să văd cum e să fii în poziția oarecum opusă, să zic așa. Și m-am băgat în tot felul de experiențe de genul acesta doar ca să văd cum este. M-am dus să văd cum mă simt, cine sunt în experiența respectivă și au fost multe chestii în care am zis, ok, chestii de asta nu mai facem. Da? Și au fost altele în care am zis, ce interesant, aici n-am înțeles ceva, asta nu mai vreau, dar a fost ceva care m-a prins și pot să experimentez mai departe. Dar e foarte important, la un moment dat, această experimentare trebuie să capete un sens. Și a fost o discuție interesantă apropo de fidelitate, infidelitate, să revenim puțin la subiect. Un prieten cu care jucăm Dota din când în când, el are acum 29 de ani și s-a căsătorit, a fost o căsătorie furtunoasă, foarte fain, după care furtunos s-au divorțat, a fost un fenomen interesant, mă rog. Și în timp ce noi jucam Dota, el acum este bachelor, da? Și zice, Zoltan, o să folosesc cuvinte mai... de ora asta. Zice, Zoltan, nu mai îmi vine să fiu cu orice femeie. Da? Ce, păi, că înainte, când aveam 20 și un pic de ani, dacă avea puls și arăta cât de cât... Avea puls. Da, deci... nivelul ăsta, da? Era, da? Și zice, acum îmi dau seama că atunci când mă sărut simt nevoie să trăiesc anumite lucruri. Când o sărut, când obțin în brațe, chiar dacă este un one night stand, dar am cumva am niște preferințe și am zis tu, asta înseamnă să te maturizezi. Când n-ai nicio experiență, normal că n-ai preferințe, normal că orice vine este un plus, orice vine aduce ceva care poate să-ți placă sau să fie interesant sau să fie nou. La un moment dat, orice ființă umană, mai ales când ai trecut de către 30 și ceva, dacă, ok, n-ai avut experiențele, poate trebuie să le faci, poate nu. S-ar putea să fi povestit cu unii oameni care au avut experiențele și au zis, bă, n-are sens. La un moment dat începe să n-aibă sens. După aceea, la un moment dat, și tu începi să pui standarde. Adică în acest moment, dacă eu aș rămâne cu Cami pe o insulă părăsită, nu insula aia, o insulă părăsită, da? nu aia din Epstein, da, exact. Da? Deci o insulă unde suntem doar noi doi, avem niște fructe, dacă se poate să fie tropicale, avem niște fructe și nu avem canibal dacă se poate. Da? Deci eu aș fi un bărbat fericit și împlinit pentru că o ador așa cum este. Dacă eu văd o siluetă pe stradă care seamănă cu a ei, i-am spus că în creierul meu este o formă, ca în filmele alea fantasy, în care găsește unul o piatră într-o formă, nu știu de care, și ajunge la un dat la o stâncă în care este un loc în care se așează chestia aia și când pune chestia acolo se deschide așa muntele. Zic, no, ăla e creierul meu și forma aia e silueta ei. Înțelegi? Adică eu când stau la birou și o văd că se plimbă prin casă, mă înclin un pic așa într-o parte ca să o văd cum merge până în bucătărie și înapoi. Te înțeleg, la fel e și la noi. Așa simt că merită trăit o relație de cuplu. De ce te-ai băgat în ceva care e mai puțin de atât? De ce? De ce ai face compromisul în care te uiți la cineva, zici, mă, nu-mi place cum arată, nu-mi place cum se mișcă, nu-mi place cum îi, dar ce să facem? Asta e. Să ca și cum ai primi o prăjitură din aia ultra delicioasă care conține neaudita mai știința și este le fonfon de le fonfon și e așa un pic de tot din crema de pe vârf, din frișcă pui pe buză. Vârf, da, pui așa pe buză și zici, da, e în regulă, știu despre ce este vorba, altceva, altă prăjitură, știi? Și asta foarte mulți bărbați nu înțeleg, că în momentul în care începi să cunoști o femeie și începi să o simți și începi să te conectezi cu ea, trăirile pe care le ai, și cele amoroase și cele emoționale și afective, e un alt nivel. Dar asta nu poți să obții decât prin maturizare și prin conexiune. Și da, sunt foarte mulți bărbați cărora le ajunge plăcerea fizică
când veneam cu mașina încoace, la un moment dat am trecut pe marginea drumului, era o doamnă. Așa, da. Da? Era o doamnă pe marginea drumului care are o meserie anume. Nu, n-avea mașină și stătea la autostop. Ceva de genul, Așa. da. Era într-un loc în care nu știam exact de ce ar fi apărut acolo, era o parcare mai... Mă rog. Ideea este că mă gândesc câteodată cum? Deci cum poți? Eu nu vorbesc acum că trebuie toată lumea să caute, nu știu, o femeie cum e la nivelul de rafinament al lui Cami, de exemplu, sau feminitate, sau modul în care ea se exprimă, sau felul ei de existență. Dar totuși, știi, adică chiar ți tot una, adică pe bune, chiar ți tot una, de ce mai știi, du-te singur, știi, ceva de genul. Adică, bă, chiar poți să-ți, hai să spunem, poți să-ți modulezi experiența cum vrei tu, că ne singur, dacă tu vorbești să de ce? Adică la ce se referă Zoltan este că nu trebuie să iei un autostopist în mașină sau ai o experiență în de doi, conversațională în doi, da. ratată și Când toate poți să cele. conversezi singur. Da, când poți să fii singur în mașină, să-ți customizezi experiența, să dai muzica cum vrei tu de tare, să căldura, geamurile. Senzațiile. Așa, dar poți să mai dai și din faruri, din când în când din claxon, mă rog, mai puțin din claxon. Și nu te contrazice nimeni. Da. Da, nu Dar ai poți să o... spui un cățeluș de ăla, știi, care care dă din cap. Da, deci este... De asta zic că e foarte interesant, știi, când te gândești la impulsurile masculine și după aceea stai să te gândești, chiar povesteam cu Cami despre faptul că în Germania, de exemplu, poți să mergi să ai parte de niște experiențe care sunt ca nicăieri în lumea asta, pe partea aceasta sexuală. Știu că am nimerit fără să vreau eu pe o stradă de genul. Eu n-am nimerit, doar am povestit cu niște oameni și mi-a povestit efectiv de experiențele acelea și am zis, Dumnezeule, unde am ajuns? Nu eu, mă refer ca umanitate. Și mi-a spus Cami, spunea că da, ăia și englezii. Și zic, adică englezii, zice Zoltan, nu vrei să știi ce se petrece, documentar, mă rog, scărți, okay, așa, da. ce se petrece și zice, uite, culmea, acele civilizații sau, mă rog, medii în care oamenii se țin cei mai civilizați și sunt de fapt cei mai rigizi, sunt de fapt cei mai reprimați, care atunci când scapă de sub controlul acesta reprimării, ajung să experimenteze și ajung la niște comportamente care sunt, cum zic, animalele sunt niște ființe elevate față de ce poate să facă un om care a fost reprimat. Să le pui în ramă și să le consideri icoane. Da, ceva de genul. Deci nu, cum zic, nu pot să povestesc că nu suntem la ora respectivă, exact. Deci doar așa, tangent mi s-au spus câteva lucruri. Da? Și am zis, nu continua, te rog, că nu pot să duc imaginile, deși știu să mă detașez și îmi plac bancurile dark, pot să le savurez maxim, dar nu vreau să văd filmul ăsta mai departe de prima vedere care a fost. Asta înseamnă, până la urmă, știi, mă gândeam că înseamnă valori, înseamnă tot felul de lucruri, dar nu e vorba de... Înseamnă și asta, bineînțeles, valori și tot ce vrei, dar până la urmă înseamnă discernământ. Știi? Că el vine efectiv și zice, băi frate, asta este nutrient, dă-i drum, ia-o. Iar asta este substanță de balast, este sau chiar o travă. Substanță de eliminat, sau o travă, da, fugi sau elimină. Și știi ce este interesant? Oamenii ăștia care ajung la niște comportamente, bine, eu după standardele mele îi spun devieri, ei spun că este normalitate, dar dacă măsurăm neurochimia oamenilor în viața lor de zi cu zi și în contextele respective, vom ajunge la consecința că oamenii ăia sunt bolnavi psihic. Da? Adică e destul de simplu, nu vorbim acum, putem să vorbim de orice preferințe sau orice nevoie de experiență, da? Din nou, nu consider că este dreptul meu să spun cuiva ce experiență ar trebui sau n-ar trebui să aibă sau să judec asta este o experiență bună sau rea, da? Nu consider că este dreptul meu. Eu doar mă uit și zic, bun, hai să discutăm despre ce trăiești tu în viața zi cu zi. Dar atâta vreme cât tu îmi spui că ești anxios constant, că nu-ți place de cum arăți, că vrei să-ți tai părți din tine sau să adaugi părți la tine, că nu-ți convine, că ești constant cu gânduri depresive, uneori chiar sinucigașe. Și după aceea îmi spui că acele experiențe reprezintă libertate și acolo te simți tu bine pentru că te simți în elementul tău, da, și vorbim cu încă alți oameni care sunt în exact aceeași situație, că în mod constant trăiesc sentimentul de rușine, de nepotrivire, de a fi judecat, de a fi criticat, da? Ei trăiesc în sentimentele astea zi de zi și când se adună, ei spun că acolo se simt ei bine, se simt ei autentici și pot să fie liberi, dar în secunda în care au trecut orele alea,
ies din nou și revenim la aceeași neurochimie, ceva nu este în regulă. În contextul în care, dacă măsurăm neurochimia unor oameni care sunt într-o relație de cuplu simplă, banală, obișnuită, limitată, închisă, pune-i ce etichetă vrei tu, dar oamenii ăia sunt cât de cât liniștiți, au niște copii care sunt relativ normali și sănătoși la cap, cu niște decizii mai sănătoase, da? Sănătoase mă refer pentru ei, vorbim de consecințe directe, adică dacă tu te duci săptămânal și tragi pe nas și după aceea trebuie să fumezi iarbă ca să te calmezi, că ăla îți crește anxietățile și iarba ți le calmează și așa trăiești toată viața ta în reglajul ăsta emoțional, sau ești pe anxiolitice sau antidepresive, dar tu pretinzi că ăsta e felul tău de a fi. Că e normal. Da, Dar acolo tu te încep duci chiar problemele. foarte departe. Gândește-te câtă lume, câtă amar de lume este pe cafea. Da, În care trebuie să-ți injectezi urgent că altfel nu funcționezi. cafeaua dimineață ca să începi să Ca să mergi. poți să-ți Știi revii, că e și da. vorba aia, Da, stai da. numai un pic să beau o cafea Că nu și poți vorbeai putem cu cine. discuta Da, după da, aia. da. Iarăși e o anormalitate pe care am Care adus-o s-a la făcut normal. normală. Da, exact ca și glumele, bancurile respective de la Mhm. oamenii căsătoriți, Exact, la da. fel se întâmplă și chestia asta. Da? Și din păcate, acum, din nou, nu unul la mână, nu mă consider în măsură să judec și cu toată smerenia spun că nu am de gând să contest experiența nimănui. Am avut clienți care au venit la mine și mi-au zis vreau să am experiențe amoroase, am probleme acasă și am zis ok, dacă ăsta este obiectivul tău, o să te ajut, pentru că ești blocat în niște chestii, te ajut să te blochezi. Nu este treaba mea să-ți judec experiența. 2 asemenea bărbați au fost. Pe amândoi am ajutat, amândoi sunt înapoi la soțiile lor. Da? Pentru că ce s-a întâmplat de fapt, am zis ok, ai un copil adolescent în tine care s-a răzvrătit acum și are nevoie de experiențe, nicio problemă, hai să vindecăm copilul adolescent, hai să-l maturizăm pe copilul ăla. Am avut discuții deci, ca să înțelegi, a fost o discuție, m-a sunat cineva pentru un training, uite, vrem un training, nu știu ce, și zic ok, zi-mi de context și de obiective, da? Și zice omul, păi suntem o echipă și vrem și noi, mergem la un weekend la un spa, un fel de team building și vrem ceva, un subiect distractiv. Și zic, dacă vrei subiect distractiv, ia-ți un stand-up-er, că nu o să fie bine. Și ce bine, o să vorbesc cu băieții, zic, stai puțin, sunteți numai bărbați? Și da, suntem numai bărbați, că noi am mers acum echipa de management. Ok, atunci vin și discutăm despre bărbați și femei, vrei? Ai, ce fain sună! M-au plătit oamenii, ne-am dus și am discutat. Una dintre problemele principale la majoritatea bărbaților de acolo era cum gestionezi situația în care ai avut în viața ta ceea ce am ajuns să numim o campioană. Ok. Da? Adică o experiență la un moment dat cu cineva care a rămas mamă, deci aia și deci experiența aia și cum mergi tu acasă să te uiți în ochii soției tale pe care o iubești, atenție, cu care ai o experiență foarte faină și în același timp te zgândere acolo de mamă ce a fost acolo la un moment dat acum nu știu câți ani, da? Și le-am explicat, fii atent care-i treaba. Zi-mi, te rog frumos, dacă acum, cu cine ești acum, te-ai întâlnit cu acea femeie în contextul tău de acum, zi-mi dacă ar fi la fel experiența. Și se uita și zice, nicio șansă. Pentru că atunci eram acolo și ea era așa și eram acolo. Zic, bun, adu un pic în prezent. Deci știi cum s-au liniștit bărbații aia și a zis, deci asta am de făcut de fapt, să stau să mă gândesc, atunci a fost fain. Nu trebuie să negi, a fost extraordinar. În contextul ăla cu felul meu de a fi de atunci a fost extraordinar. Dar felul meu de acum, de a fi, nu de asta am nevoie. Că dacă aș fi la fel ca atunci, aș putea să trăiesc poate același lucru, dar între timp eu am trăit niște experiențe. N-ar mai fi la fel. Da, știi cum e că între timp tu te-ai transformat, dar între timp și ea s-a transformat. Adică cei care se întâlnesc acum după nu știu câți ani nu mai sunt aia de atunci. Știi, eu am o vorbă și în nici domeniul... măcar, numai puțin, dacă tu, cum ești acum, te-ai întâlnit cu o femeie exact cum era ea atunci și n-ar fi la fel. Pentru că nu mai aveți 20 și un pic de ani, aveți 30 și un pic, 40 și un pic, tu, și dacă tu cine ești acum, te duci înapoi la o puștoaică de 21 de ani, care râde și glumește și mamă ce intensitate ai și tu te-ai uitat și ai zice foarte fain, dar hai să stăm la povești un pic, să mă bucur de energia ta așa ca femeie foarte fain. Vreau să mă duc și eu acasă la soția mea pe care când pun mâna și pe care când o iau în brațe, simt eu că e acolo ceva care, știi, e altceva. Fii atent. Ce ziceam înainte este că eu am o vorbă pentru asta, știi? Că ceea ce se petrece este că nici măcar România nu mai e la fel.
Exact, contextul Înțelegi? mare s-a schimbat. Și da. România s-a transformat, Da. apoi noi doi. Pe de o parte, ceea ce zici tu, eu numesc un setător de standard, știi? Adică este X-ulească, în cazul nostru că suntem bărbați, este standardul în domeniul respectiv din viața mea. Adică acolo a fost vârful și cu vârful respectiv, cum ai și cu cea mai rea experiență, îți validezi experiențele pe care le evaluezi, să zic așa. Știu și eu, am trecut și eu prin asta, era chiar în domeniul ăsta, spuneam că unitatea de măsură are numele respectiv, știi? Adică se măsoară câte unități, da. în numele respectiv. Într-adevăr, nu mai este același lucru, nu mai sunt oamenii aceiași, nu mai sunt condițiile aceleași, nu mai sunt o grămadă de lucruri Preferințele aceleași. tale s-au schimbat. Dar știi care este partea frumoasă? Este că ai avut șansa să muști din fructul ăla, să vezi care e gustul lui. După ce ai gustat, știi, era exact... Era o afirmație care pe mine m-a zguduit, care zicea ceva de genul: după ce ai mâncat miere, cum poți să te mai întorci la zahăr? Știi? Adică în momentul în care ai avut o asemenea experiență, din punctul meu de vedere, de aici depinde cine o are, știi? Dacă o are un cerșetor, o să fie tot timpul, da, vreau și eu, se întâlnește, apare o altă femeie în viața lui, începe să cerșească ei. Dă-mi și mie, te rog, frumos experiența, aia, dacă se poate, că aia o vreau. Dacă este un rege, fericit. dacă este un rege, zice, bun, deci se poate trăi la nivelul ăla. În regulă, să vedem ce am de făcut ca să ajung măcar la nivelul ăla cu ceea ce am acum, adică fără din ce ai. Ești foarte drăguț și romantic. Hai să Nu, ți-o zic din experiență proprie. Da, hai să zic metafora mai departe puțin. Sunt foarte puțini care fac o diferență între gustul pe care ți-l lasă mierea, zahărul, stevia, siropul de agave și să vadă nuanțele. Majoritatea zic, e dulce. Care e problema? Dar știi cum e? Practica îl face pe maestru. Nici măcar. Am cunoscut un bărbat că aici, aici maestrul face pe maestru și să-ți explic de ce. Am întâlnit un bărbat care era, cum spun eu, colecționat de chiloței. Da? Adică umbra yang a arhetipului amantului, care simte nevoia să-și demonstreze constant, chiar oferă experiențe faine femeilor, pentru că avea feedback-uri pozitive, dar el zicea, și era fascinant, zicea că în liceu era super frustrat și inhibat și complexat, după care a început să ajungă la un anumit nivel și financiar și profesional și arată într-un mare halom, adică tot respectul față de pe planul ăsta, și zice, mi-a rămas așa un fel de contor pe care trebuie să-l ating în fiecare, zice, cumva trebuie să ajung la un anumit număr de chiloței colecționate, așa spun eu, ca să știu eu, că să-mi demonstrez eu că cum am depășit nivelul ăla. Și zic, ok, dar ai un număr exact pentru chestia asta? Că nu, ok, nu contez, dar măcar să știm că ne oprim undeva. Și a zis, nu, sincer, nu doar că n-am un număr exact, dar parcă la final de an se resetează contorul. No. Și aici fură cineva colecție, era să o atât pun de la loc. ciudat, ca să înțelegi că majoritatea bărbaților nici măcar nu sunt guvernați de experiența amoroasă, ci el a ajuns la un moment dat, mi-a zis că a fost nu știu pe unde și în sfârșit a avut parte de o negresă, că și-a dorit el la un moment dat. Și am zis, nu, interesant, că mie îmi suna ceva de genul, mi-am dorit o experiență, am savurat-o, am luat niște experiențe și l-am întrebat, și cum a fost, mai ales când îmi spui în sfârșit am avut o experiență, întrebarea mea plină de entuziasm și curiozitate este, și cum a fost? Și răspunsul a fost, deci m-a lovit în moalele capului. Hai că eu stau cu degetul nu, aici că pe... nu zic nimic. A zis așa, pe e mixer. același lucru pe altă culoare. Păi. Deci când experiențele tale sunt la nivelul ăsta, înseamnă că le ai degeaba, literalmente le ai degeaba. Da, dar vezi, pe de altă parte este exact ce spuneai și tu, știi, de partea asta de experimentare, știi? Pentru că până ajungi efectiv să te confrunți cu constructul ăla mental pe care ți-l faci, este exact ce spuneam, un construct mental. Că va fi așa, că e așa, că nu știu ce, dar nu, stai, degeaba vine Zoltan și îmi zice mie că stai, Ioane, pe locul tău, că nu e diferență, zic, nu, lasă, ce știe el? Știu eu, mai bine trebuie să văd. Știi? Eu știu care sunt nevoile mele, eu știu ce simt. Exact. Da, nu faci parte din mii de oameni care avem aceleași tipare biologice, exact aceleași tipare care ne duc, știi cum e, ca și cum există un strat care pe bune ne este comun tuturor, deci nu există nicio unicitate, nicio individualitate, nicio particularitate în tiparele alea biologice. Peste
punem o lume emoțională care e un pic mai complexă, dar neurochimicalele și combinația lor este exact aceeași la toată lumea. Peste punem un set de elemente cognitive, adică experiențe trecut, preferințe, explicații, argumente, relații, da? Acolo e o chestie, o complexitate super mare și nu ne dăm seama că de fapt toată complexitatea super mare funcționează pe exact aceleași principii de jos care sunt exact la fel. Și uite așa, prințul tras printr-un inelescu a luat-o de soție pe prințesa trasă printr-o inelească și au trăit fericiți până la adânci bătrâneți. Tinereți. Nu lăsa centimetri de puși pe temiri unde să-ți știrbească povestea de iubire. Alege Kilominus, un program de slăbit eficient, lansat de restaurantul vegan Vegasmo Brașov. Savurezi toată săptămâna un meniu delicios de maxim 1300 de kilocalorii pe zi, gândit pentru întreaga zi. Ai doar ingrediente naturale, fără zahăr, ingrediente de origine animală sau orice fel de alte compromisuri alimentare. Abonează-te online pe vegasmo.ro la 07 555 44 555 sau vino pe Hirscher 7. Vegasmo, din drag de oameni. Asculți Vitamina C, o nouă și miraculoasă vitamina C de care cu toții avem nevoie. Cu Ionuț Costin. Zoltan Vereș este alături de mine în studio, expert în inteligență emoțională. Vorbim despre infidelitate. Liniște în tribune. Pentru cei care... Păi nu știm, n-am făcut, nu am fost acolo, despre ce vorbim? Chiar, îți dai seama, tocmai noi ne-am trezit acum să vorbim despre infidelitate, ceva ce... Dar putem discuta despre infidelitatea altora, dacă vrei. Da, vezi? Adică a noastră în niciun caz, că nu avem ce povesti. Ne dăm și noi acum cu părerea. Nu, de o vreme încoace chiar nu avem ce povesti. Știi cum era? După un proces de maturizare destul de crâncen... Asta era cam bancul ăla, știi, poate tu. Da, exact. Mă rog, pe scurt, era cu el la masă, nu știu ce, și că, vine el cu... Ea reproșează lui. Nu, vine el la servici cu ochiul umflat, exact. Știi, vână, și colegul îi spune, bă, ce cu tine? Ce pății? Face, păi am tutuit-o pe nevastă. Cum ai tutuit-o pe nevastă ta? Păi era la masă la un moment dat și a zis, băi, m-am săturat. Da, și că m-am săturat, n-am mai făcut amor, nu știu că, și a zis, poate tu. Bun, e în spiritul discuției noastre de astăzi. Pe aia cu karma mi-ai rezolvat-o așa un pic englezește. Păi nu, ideea, nu, dacă adică vrei să revenim... întrebam mai devreme pe Zoltan, spuneam din punct de vedere karmic, dacă ne uităm la linia reîncarnărilor și acum ești într-o super relație, toate cele, și îți vine o super relație din altă viață, care, nu, e jurat toate cele atunci. Da, și ideea în continuare este unde ești acum, da? Și consecințele în viața asta pentru tine. Și întrebarea aceea filozofică, ok, to what end? Adică care este de fapt intersecția celor trei cercuri, da? Nevoia ta de experiență, mamă, simt. Ok, simți, vrei, nu e nicio problemă. Care sunt consecințele directe? Confuzie, vinovății poate. Poate chiar renunți la ceva care era important pentru tine, pentru o chestie care nu știi cum o să fie, da? Rabia de mână pentru cioara de pe gard. Nu știi, deci nu știi. După aceea, consecințele exterioare mai cauzezi și suferință și într-o parte sau alta. Am avut discuția asta cu mulți clienți care mi-au spus, da, dar uite, vreau să mă bag. Și am zis, bine, ești conștient sau conștientă că cineva va suferi. Nu există o variantă în această combinație în care cineva, la un moment dat, într-o formă sau alta, să nu sufere. Îți asumi lucrul ăsta? Pentru că oricum ai combina, da? Suntem oameni, da? Eu cel puțin nu mi-asum că sunt la nivel de conștiință la care pot să trăiesc lucrurile fără nicio formă de suferință, da? Nu pot și n-ar trebui să am pretenția ca alții să fie la nivelul la care să nu trăiască lucrurile fără nicio suferință și atunci întrebarea este, bun, eu sunt cel care am decizia de luat, mă bag sau nu mă bag. Întrebarea este, sunt conștient de cele trei cercuri care și la mine și la celelalte două persoane, cel puțin două, da? Uneori 3, 4, 5, depinde fiecare. Ești conștient ce declanșezi în numele iubirii, maturizării, karmei, ce vrei tu, poți să invoci ce vrei tu, realitatea nu se schimbă, consecințele nu se schimbă. Îți asumi tu această decizie a consecințelor, că după aceea o să mergi la una sau la cealaltă să-i spui, păi n-ar trebui să suferi pentru că, dar tu o să încerci să convingi toată lumea că decizia ta a fost bună, până la urmă că e de karmă, că e de iubire, că e de suflet, de ce vrei tu, dar nu vrei să-ți asumi că și celelalte părți au dreptul la nevoia de experiență și la consecințe, adică comportamente, să răspundă, să aleagă și mai departe. Și tu ți asumi că vrei să trăiești acest lucru și te aștepți.
să fie înțeles, să se iubească, să se fie toată lumea liberă, să avem tot felul de teorii din asta, crede-mă, been there, done that. Dar bine, avem tot felul de teorii care, știi ce e cu asterisc? Teoriile astea se aplică celorlalți, nu se aplică nouă. Da. Da. Sau se aplică în condiții revenim. teoretice. Da, aici revenim. La ce spuneai tu, eu aveam o expresie, știi? Eu mi-am inventat-o în engleză, care se numește, deci dacă faci pasul ăsta, nu zic lateral, dacă faci pasul ăsta, că poate să fie în față, Da. situația e următoare. E 2 times the pleasure, 2 times the pain. Fie că Nu este. E dublă plăcere, dublă Nu este. suferință. Plăcerea este dublă, suferința nu o să fie dublă, cel puțin triplă o să fie. Dar gândește-te că de obicei, în momentul în care lucrurile astea circulă, lucrurile pozitive circulă făcând un efort. Adică este foarte ușor să mergi în emoții negative pentru că biologia noastră ne predispune la treaba asta. Să mergi în lucrurile elevate, rafinate, pozitive, de obicei necesită un efort, mai ales în momentul în care instinctele cu care te joci este instinctul de supraviețuire a individului care se activează sau care activează teama de abandon, teama de respingere, da? Astea sunt activate de instinctul de supraviețuire a individului și ceilalți o să fie activați în privința asta pentru că teama de a te pierde o să apară automat și teama și instinctul de supraviețuire a speciei, care înseamnă gelozia și posesivitățile. Adică ele o să se activeze că vrei, că nu vrei. Ok, ai tu pretenția ca ceilalți să reușească să-și gestioneze treaba asta și să fie super elevați, adică ei să-și gestioneze instinctele primare în condițiile în care tu nu poți să-ți gestionezi instinctul de împerechere. Da? De asta zic că e un joc interesant. Deci tu ai un instinct de împerechere care activează, ok, vine cu iubire, vine cu ce vrei tu, dar tu ai putea să trăiești iubirea respectivă fără să ai o relație, fără să trebuiască să te bagi în ceva, în intimități fizice. Ai putea să spui, uite, te simt chestia asta, parcă ne-am întâlnit, parcă te cunosc de undeva. Ok, poți să-i spui și celuilalt, uite, nu vreau ceva anume, vreau doar să pot să stau cu persoana respectivă și să, nu știu, ceva, dar nu simt nevoia de intimități. Dar poți să te controlezi și să poți să trăiești iubirea pe bune, nu intimitatea fizică? Că aici e un joc interesant. Păi da, noi în alte vieți am trăit nu știu cum. Bun, dar tu, dacă vin toate persoanele cu care ai avut în alte vieți, ce faci, frate? Îți faci harem? Dar stai puțin, că și dacă la acele persoane vin toate persoanele din alte vieți, ce facem? Adică e foarte frumoasă teoria, dar ce facem dacă, cum zic, gândim un pic mai larg și ca spațiu și ca timp, adică da? ceea ce se aplică, ceea ce ți se aplică ție, li se aplică tuturor, de Da, fapt. adică, din nou, mergem la logică elementară. Nu, e foarte important și insist pe chestia asta. N-am pretenția că vreau să spun ce este bine sau ce este rău sau că ar trebui sau n-ar trebui să faci. Dar în momentul în care mergem în logica elementară, da? O logică foarte simplă, bun, și unde e limita? Să știi că, uite, eu am trecut propriu-zis printr-o situație de genul ăsta de 2 ori, cu aceeași persoană. Aceeași persoană care venea din exterior, mă refer. La diferență de vreo 10 ani, una de cealaltă experiențele. În prima dată n-am știut să o gestionez și s-a făcut praf tot. Și eu inclusiv și tot. Nu pot să zic neapărat că am gustat, n-am gustat nimic. Praf, n-am știut. Ai scăpat direct leberința și s-a spart. Da, Nu ne-a de apucat să duci emoții. acasă. Deci prima reacție să nu vă speriați, să nu ridicați mâinile, înghețați. Și după aceea, culmea, parcă era, n-ai trecut testul, uite, vii acum în toamnă, nu neapărat la mărire, ci la reexaminare. Să treci, la reexaminare, să treci testul. A doua oară, într-adevăr, am știut să-l trec cu bine, știi? Și de asta spun că este ceva care ți este foarte greu în momentul respectiv, pentru că ambele situații sunt ultra intense, chiar pe picior de egalitate, spune într-un fel ca intensitate. Dar știi ce se aplică? Asta o spun eu ca ăla care a trecut prin a doua variantă. Ce spuneai tu în emisiune mai devreme și un pic doar ai zis, ai enumerat-o și ai trecut mai departe. E vorba de context. Știi? Contextul în care ești acum. Care nu mai e contextul de atunci, de acum 10 vieți, de acum ce-o fi el să fie. Sau chiar și 10 ani. Da, adică tu ești în contextul în care ești acum, în secunda asta, și în contextul în care ești tu în secunda asta, ce se potrivește cu contextul și ce nu facem Tetris. Știi? Și de acolo iei niște decizii, dar din nou, deciziile alea ar trebui luate 360 de grade și gândite în timp și gândite ca și consecințe directe. Ok, ce-ți permiți? Pentru că ne simți, știi cum,
chestia asta cu trăirile intense ar trebui să fie direct un semn că nu este cazul. Direct. Trebuie să te oprești până când... Și am învățat o lecție foarte importantă. Până când poți să judeci la rece. Ceva de genul. Da. Și mi-a zis Cami la un moment dat... Te întreb numai un pic. Știi la ceea ce spui tu, și nu o să te las să intrăm mai departe pe asta, o să ne întoarcem la Cami, ceea ce spui tu în management se numește costul șansei. Costul de oportunitate. Ce te costă pe tine ca să ai șansa să. Este un cost prea mare pe care tu îl plătești ca să ai șansa să, sau este mic, sau e ok, e convenabil și atunci o șansă pe care poți să o prezici după aceea într-o măsură sau alta. Adică tu plătești deja, dar nu știi exact ce vine înapoi. Și nu știi dacă are gustul pe care tu îl preconizezi că l-are. Exact. Pentru că și dacă, de asta zic că starea intensă de dorință, că e dorință, adică în momentul în care mintea mea apare, că trebuie să fac cumva să o văd, e clar. Nu, deci nu. E acolo, ok, stop, acum. Da, Zoltan, vezi, dar bine, acum cred că o să fac, dacă supraviețuim cu emisiunea asta, că nu e după ora 22, mai facem una. Ar fi interesant să ajungem și la polyamory, la relațiile deschise, multiple și toate cele. Nu o să fie obiectul nostru de activitate acum, că mai avem vreo 40 de minute. N-am făcut, Poate. Poate tu, exact, da. Nu, îmi spuneai de Cami mai devreme și te-am întrerupt. Da, deci înțelepciunea asta lui Cami m-a marcat de foarte multe ori. Când am avut un moment în care trebuia ea să plece undeva și mi-a zis clar, tu nu vreau să fiu deranjată, s-ar putea să nu vorbim o lună de zile, era un context mai aparte de un retreat în care ea pleca și eu am făcut scandal, am zis, adică cum e că să nu vorbim, adică nu e ok, adică nu mi se pare normal că nu știu ce, după aia se răcesc lucrurile și nu știu ce, și mi s-a uitat la mine așa adânc și a zis, Zoltan, dacă relația noastră depinde și dacă noi o să fim împreună, depinde dacă noi vorbim o lună sau nu la telefon, sau dacă nu ne vedem câteva luni, înseamnă că se strică tot, oricum avem o problemă foarte gravă. Și așa de bine mi-a intrat chestia asta în sânge. Din momentul acela, impulsurile astea de a ceva, pentru mine așa numai puțin. Dacă chiar este atât de important din punct de vedere ce vrei tu, karmic, voință divină, cum vrei tu, o să stau și o să zic, Doamne, dacă e cazul, las-o așa. Eu chiar nu vreau din acest impuls să intru în jocul ăsta, pentru că am făcut de foarte multe ori treaba asta și mă cunosc suficient de bine deja să știu că atunci când apare impulsul ăsta, nu duce bine, că de obicei, și aici vorbim de tipare, apropo de ce simt, a fost atât de multe ori în care m-am trezit că nu era de la mine, eram doar receptiv, sensibil și răspundeam la dorința cuiva, de fapt. Și ajungeam în niște momente în care mă trezeam și mă gândeam, eu ce fac aici? Din genul, cine sunt eu? Cum mă cheamă? Ce caut aici? Asta era senzația, că mă trezeam ca dintr-o reverie, când celălalt nu mai mă învăluia într-un halo de iluzie și zicea, bun, acum tu? Mă trezeam, știi, e un banc cu un tip care merge la în vizită la un spital și la un moment dat vede pe unul care este îmbrăcat în halat alb și are un cuțit imens în mână, se uită la el și începe să alerge către el. Omul se panichează, efectiv, nu știe unde o ia la fugă și pe acolo, prin coridoare, aproape că scapă, ăsta tot după el, urlând, vine după el, cu cuțitul se apropie, ăsta deja nu mai poate, pur și simplu, la un moment dat cade, nu se mai poate ridica, ăsta ajunge așa deasupra lui cu cuțitul și după aia trece la un zâmbet larg, îi întinde cuțitul și zice, acum tu. No, și ceva de genul ăsta mă trezeam, știi, ceva de genul venea acela și zice, acum tu trebuie să susții chestia aia care de fapt îmi dădeam seama, nu era jocul meu. Da? Și cunoscându-mi tiparele astea de-a lungul a multor experiențe în care am zis, mamă, ce simt, Dumnezeule, a fost o lecție să înțeleg faptul că simți nu înseamnă că e de bine. Faptul că tu simți o chestie pozitivă acum nu înseamnă că e de bine. E doar creierul tău care îți spune chestia asta îți trebuie. Pentru ce? De ce? To what end? Da? Până unde? Care-i jocul? Și atenție, din nou, nu spun că nu este de bine neapărat sau nu spun că nu este ceva ce ar trebui să trăiești, dar e foarte important acel discernământ de care ai zis și tu, să te gândești, bun, care este contextul meu acum? Și te uiți un pic la experiențele tale, adică vorbesc cu un bărbat care a început cu nevastă să niște mici probleme, a început o relație cu o altă femeie care a început niște mici probleme și după aia a început o altă relație cu o altă femeie și eu eram,
nu ți se pare ceva cunoscut la a treia? Știi? Adică nu ți se pare că cu asta nu a funcționat ceva așa, cu asta au început să te valideze, te-ai băgat așa, după aia aici au început să scârție, că aia au zis, ceva, adică trece timpul sau, mă rog, au început să aibă pretenții, au început să te invalideze și brusc dintr-o dată apare una care, mamă, dar cu asta, știi cum, deci cu asta simt, așa ai zis și la a doua, nu ți se pare cunoscut? Am văzut o femeie care și-a dublat problemele găsind încă un iubit, știi? Ce spuneam mai devreme. Da, știi ce asta chiar i-am spus-o cel puțin într-o emisiune anterioară, că e vorba de pește care doar schimbă acvariu, dar ai același pește, e în alt acvariu, alt peisaj, altă apă dacă vrei. Dar mamă, peisajul ăsta ce fain, nu mai sunt un pește. Da. Când te uiți, mamă, uite, e altceva, știi, nu stai un pic, că peștele e aceeași, doar acvariu e altceva. Da, dar mă bucur că ai spus de discernământ mai devreme, pentru că spun sincer și chiar cumva aș spune că șocul ăsta mic l-am avut pregătindu-mă pentru emisiune, că am mers în pregătirea emisiunii de astăzi, n-am mai pregătit de mult în halul ăsta. Ți-a plăcut studiul, de fapt? Iartă-mă, n-am ajuns să mai fac și covorul roșu, dar în rest le-am făcut. Am mers pe partea biblică, am studiat în Biblia după King James versiune. Ai văzut, am luat Dexul și l-am frunzărit din taste. Am făcut o grămadă de lucruri. Știi ce e foarte interesant? Că deși nu vreau să ajungem aici că se relansează emisiunea, celebra porunca a 7-a, aia cu să nu prea faci lucruri. Așa, da? Să nu faci curbe în aer. Așa. După aia este citată, mai sunt referiri la ea în diverse locuri, să zic așa, știi? Și spunea, chiar uite, de exemplu, nu mai știu, Matei, nu știu cât cu tralala, Iisus are stai ca să nu vorbim strai pe călător, cine mi-a luat mouse-ul din mână? Are el o remarcă în care spune așa, e vorba de Matei 5 cu 27 și cu 28, ca să fim scrofuloși la datorie. Spune așa, ați auzit că s-a zis celor de demult și citează Iisus că să nu săvârșești adulter. A închis citatul. Eu însă vă spun vouă că oricine se uită la femeie poftind-o, a și săvârșit cu ea adulter în inima lui. Dar vezi, termenul este poftind-o. Bine, nu poftind-o înăuntru sau afară, ci poftind-o, dar nu spune cine s-a uitat la femeie iubind-o. Și știi de ce am intrat în zona asta? Acum nu vreau să o religiozitesc prea tare, vreau doar să intru pe partea asta ce spune tu cu discernământul. Discernământul pe care, din punctul meu de vedere, și mă bucur că ești aici, că tu ești expertul. Te-am pus pe podiumul. În infidelitate? Nu, în inteligență emoțională, dar ține de domeniu. Nu al infidelității, ci al emoțiilor. Discernământului. Așa, da. Zice de discernământ mai devreme și de context. Eu zic că la asta aș mai adăuga și discernământul față de propriile tale simțiri. Adică este vorba de, mă uit de o poftă, sau e vorba efectiv de iubire. Dar vezi, când zic iubire, îți duduie așa, nu știu, că zici duduie în aer, știi? Adică e vorba de un sentiment real. Dar aici accentuez, real, autentic. De iubire sau e doar... Nu ai cum să te uiți, să te întorci după o femeie sau să o claxonezi din iubire, scuză-mă. La fel cum nu ai cum poți să admiri, deci poate să fie admirație, poate să fie dorință, poate să fie poftă. Asta este exact ca și cei care spun că beau vin și când le spui, dar nu știu ce, dar conține resveratrol. Știi? Sau cofeina. Și am nevoie în cantități industriale de resveratrol. Asta ca asta, dar câți beau vinul pentru resveratrol? Da. Câți beau cafeaua pentru antioxidanții din cafea? Adică trebuie să-mi iau o porție de antioxidanți. Unde e cafeaua mea? Da. Cam așa e și cu întorsul pe stradă, evident. Da, numai că și aici, câte iubire îți întorci capul aia ca bărbat. Mie mi-a luat, am mult testosteron, asta mă face competitiv și simt impulsurile, cam știe că mi-a și zis la un moment dat așa de drăguț, să fost, lasă că știu cu cine sunt că pe cine am în casă, că văd cum îți umblă ochii, stai liniștit. Chiar dacă am învățat să-mi controlez reacțiile și poftele și mi-am cultivat discernământul, nu înseamnă că primul impuls biologic de testosteron nu este de
A te uita, Da? normal. Dar a trebuit să învăț ce înseamnă să iau impulsul respectiv și să duc într-o altă zonă care să fie de admirație, care să fie de respect, care să fie de observă și altceva decât ce ți aduce impulsul respectiv. Și să-mi educ efectiv creierul fiziologic și mintea și stările ca să mă duc și să pot să zic, Doamne, ce frumoasă e, Doamne, ce faină e, nu ce energie feminină faină. Asta nu se știe, ce feminitate emană Da, din adică ea. să te conectezi, forma este cea care va aduce impulsul și aici biologia noastră a bărbaților ne predispune, eu le tot spun femeilor, băi, voi vreți bărbați puternici, competitivi, care să aibă aspirație, care să aibă vână, care să meargă, frate, către obiective, care să aibă motivație, dar asta este egal testosteron. Iar testosteron egal sexualitate. Hotărăște-te. O să fie un bărbat care o să fie trezit de energia feminină și o să fie un bărbat care o să fie dorit de alte femei. Sigur vrei un bărbat competitiv și puternic și care să te ducă până în culmi, da? Pentru că ăla, dacă este și bun pe partea asta amoroasă, ăla nu este bun pentru că s-a născut bun. S-a născut bun pentru că au niște experiențe, da? Și acel bun se simte pe el și alte femei o să zică, oh my God, ce bărbat fain și eu aș vrea o feliuță. Și dacă bărbatul are testosteronul când vine o femeie și zice, aș vrea o feliuță și are tipul amantului, o să zică, uai, ce aș putea să-ți ofer feliuța. Și știu exact ce ai nevoie, știu exact cum să te comport cu tine ca să te simți femeie și la final să zici, Dumnezeule, ce experiență a fost. Doar că, revenind, Atenție, nevoie este de vorba experiență. de o feliuță, O nu de feliuță. tot tortul, nu dați tort totul. Da, numai Așa. că e o vorbă drăguță, cred că am mai zis-o, să ai o iubită frumoasă și trezită și feminină este ca și cum ai mânca un tort cu prietenii. Să ai o femeie care este ofilită și îi numai ta pentru că nu vrea nimeni, este ca și cum ai mânca un rahat singur. E o Așa. decizie. Da? Am zis literar. Da, e frumusețea emisiunilor live, Da. am mai zis-o. Și atunci este foarte important să înțelegem și partea asta, că bun, ne dorim polarizare, adică eu cu Cami avem o polarizare, gândește că noi ne întâlnim în casă și ne sărutăm ca la preludiu și stăm și ne ținem în brațe și nu pot să descriu toate scenele care se petrec, dar avem o anumită intimitate constant. Și Dar, Zoltan, dar asta nu înseamnă să apreciezi ceea ce ai? Ba da, Păi nu, să fii prezent în ceea dar ce ai? gândește-te, majoritatea bărbaților au problema asta și e o problemă masculină pentru că și eu mi-am pus această problemă ani de zile. Bun. Și cum ar trebui să fie? Pentru că eu ca bărbat, da, vin și am trezirea aceea erotică și am o femeie frumoasă lângă mine care îmi place și vreau să mă duc și să mă bucur de ea. Și femeia vine și zice nu acum, pentru că nu neapărat avem starea, pentru că... Și gândește că majoritatea bărbaților ce fac? Femeia are o anumite mecanisme emoționale care ea nu poate să-și mute atenția cum ne mutăm noi atenția. Nu merge așa, că eu vin de la lucru, o văd și zic, Dumnezeule, ai încoace fetiță să facem amor. Și ea zice, tu stai puțin că tocmai citeam, eram în lumea mea, eu stăteam pe balcon între florile mele, mă uitam așa la lacul de la Iulius și tu intri așa, val, vârtești în casă, hai să facem amor. Am nevoie să pot să mă conectez, am nevoie să mut emoția puțin, da? Și bărbații nu înțeleg treaba asta, că dacă tu nu cultivi intimitatea asta fizică zi de zi, adică noi când suntem împreună ne ținem în brațe, eu când stau cu Cami la masă, ieșim la masă, ne ținem de mână peste masă pentru că simt eu să fiu cu ea. Și la conferințe acolo mă abțin de multe ori, dar o mai iau în brațe, o pup, adică e constantă nevoia asta de intimitate și vin bărbații și zic, bun, vreau. Și femeia zice, tu, ia-mă un pic mai încet sau hai să facem ceva sau ea zice pur și simplu nu, ea zice nu așa, dar este un nu până la urmă și fii atent ce fac bărbații. Merg acolo unde este ușor, unde îți dau banii ca să fii disponibilă, că am nevoie să fii acum disponibilă, că eu n-am timp să mă conectez, intimități, așa, pentru că femeia mea de acasă a zis nu. Ea nu a zis nu, a zis nu așa, sau ai nu un pic acum. de răbdare, da? Ai un pic de răbdare, hai să ne conectăm, 3 zile n-ai fost acasă deloc, ai venit numai să mănânci, m-ai criticat toată ziua, te-ai plâns de nu știu cine, te-ai reglat emoțional cu mine, eu duc toată povara emoțională în toată treaba asta, eu n-apuc să mă descarc, nu pot discuta cu tine, că dacă eu mă plâng, tu te apuci să vii cu soluții și zici, da, tu tot timpul trebuie să te plângi, da? În timpul în care tu te plângi, de mine, de multe ori, și
tu acum după 3 zile de asta vii și zici, nu bun, ai, așa am chef să facem amor, hai să facem amor. Despre ce vorbim? Da, trebuie să-i dai, e ca și când mănânci, că îi aduci și felul 1 și felul 2 și felul 3 și n-a apucat încă să le înghită, să le digere, să le toate cele. Ajungi n-a la apucat indigestie. nici să, cum zic, n-a apucat nici măcar să vadă ce e pe masă, că atunci, bun, să aici toate, hai să mâncăm tot. Tu, legat de ce spuneai tu, știi că în momentul în care, nu știu, primești un refuz acasă și atunci dai fuga repede să frunzărești, să vezi anunțurile și zici, alo, bună ziua, se poate de la ora? Sunteți disponibilă? Așa? Exact, la ora cu tare, că acum... Știi cum numesc eu lucrurile astea? Și nu numai astea, culmea. O să-ți dau după aia și alte exemple. Le numesc injecții de fericire. De fericire? Da, de surogat de fericire. Uite, așa, o să le updatez. Injecție de surogat de fericire, știi? Pentru că nu poți să o ai direct. Și atunci zici, stai, nene, ce repede de tot. Pac! Mi-am administrat o doză. Dar știi care este problema? Sunt din nou. Problema este în felul următor. Odată, se acumulează o tensiune, care tensiunea este și sexuală și emoțională, da? Adică eu îmi doresc și validare și și experiența amoroasă, că și fizic mă presează instalația, dar și emoțional am nevoie să fiu validat. Primul lucru care se întâmplă este invalidarea, pentru că nu acum, nu așa, ai răbdare, stai puțin, am și eu ale mele, da? Deci invalidarea care direct bate la partea emoțională și validare și presiunea este în continuare. Și atunci e ceva de genul bun. Mă duc undeva unde primesc o formă de validare, cel puțin pot să fac ce vreau eu și la final zic, vai, deci așa ceva eu n-am mai trăit și mi se spun niște lucruri pe bani, pe bani, dar, mă rog, am senzație, mama, ce i-am făcut. Da, știi cum e? Iartă-mă, e ca și cum te duce să joci în filmul Mihai Viteazu și pe aia vii acasă și zici, băi, dar cât de victorios sunt, băi, frate, dar cât de curajos sunt, băi, ce-am făcut. Băi, era o piesă. Da, o piesă în care ți s-a dat rolul și în care tu ești pus într-un cadru în care tu joci un rol. Dar majoritatea bărbaților, pentru că își rezolvă tensiunea și apare acel surogat de validare, că nu este o validare reală, mă rog, nu știu de validare reală din zona respectivă, poate că sunt femei care pot să ofere sincer chestia asta, modelul fiind frumoasa venețiană, poate că există femei care chiar pot asta, dar nu în lumea de astăzi, sincer. La cât de dese sunt, când a apărut un exemplu de genul ăsta, s-a făcut un film. Exact, adică e o excepție și e o ceva... Nu confirmă regula. Da, și acolo, culmea, și ea în momentul în care a găsit acel bărbat care a zis, da, vreau să fiu femeia ta, acolo s-a schimbat totul radical. Mai nou văd că sunt prezente pe TikTok și pe tot felul de tot felul de sfaturi și tot ce vrei, dar este tot un rol pe care îl joci în continuare. Și aici e problema cu bărbații, că eu le tot spun femeilor, în secunda în care i-ai oferit bărbatului pe calea ușoară soluția, nu mai ai ce să ai pretenții, pentru că el o să zică, păi stai puțin, adică până acum mi-ai dat și acum ai pretenții să preludiu, să și prestezi. Am avut discuție cu bărbat, că acum mergem în zona un pic mai brutală, dar încerc să formulez. Adică gândește-te că bărbatul respectiv i-a făcut, încerc să formulez, i-a făcut documentație la soție de cum se face amor oral. E tehnic, da? Așa, nu chiar. Okay. Așa, bun. Cum se fac anumite... Unde e butonul ăla cu bipul? Așa, bun. I-a făcut așa și după aia că da, că ea nu vrea, că nu vrea când vrea el și am zis, fii atent, că ar trebui să fie cumva disponibilă pretenția ca să se îmbrace într-un fel și să fie incitantă și să inițieze. Pentru că uite-te că în filme se poate, stai, și i-a dat ei filmele din care să se inspire ea de cum se face și am zis, fii atent. Deci dacă tu vrei să fie ca aia, tot ce ai de făcut sunt următoarele lucruri. Fii atent, uite-te un pic și tu la filmele alea și arată așa cum arată ăia. Pentru că ăia sunt sculptați. Da? Ăia sculptați. Nu sunt bărbați la, nu știu, un 30 plus cu supraponderaj. Exact, cele, da? Sculptați, unul la mână. 2 la mână. Prezintă și tu un instrument cum prezintă ăia. Ca să aibă femeia așa măcar un wow. Pentru cei care ne ascultă este vorba de vioară. Da. Așa. Da, deci dacă prezinți și tu un instrument, e altceva. Pune și tu pe masă $1.500. Da? Pentru măcar 20-40 de minute cât durează o scenă. Da? Adică prestezi și tu ca aspect
ca și performanță și mai vii și pui banii pe masă să vezi că s-ar putea ca nevastă ta să zică, bă, în condițiile astea n-am ce să comentez. Dar atâta vreme cât tu n-ai nici răbdare, o critici non-stop, ești veșnic nemulțumit de ea, da? Nu are niciun moment în care ea să se conecteze cu tine, că totdeauna despre problemele tale, despre nevoile tale, despre ce ți s-a întâmplat ție. Ea dacă începe să povestească, să se conecteze și ea, brusc îi dai soluții și o expediezi cu soluție să-și rezolve problemele, da? Nu ai nici răbdare cu ea pe partea asta la altă amoroasă, nici nu faci performanță, da? Nici starea aia nu ai încât, că poate sunt bărbați care dintr-o privire pot fascina o femeie sau au o anumită stare în care ea să zică, mamă, pe spate, dar poate nu ești genul ăla de bărbat, da? Mai mult ca sigur că nu Mai ești. mult ca sigur, nici nu faci performanță, nici n-ai grijă de ea după, se simte folosită pentru că după tu-ți vezi de treburile tale, după ce ai terminat, tu ai terminat și o lași și zici, na bun, nici măcar îți mulțumesc că ai fost disponibilă, ci pur și simplu, no, ți-ai făcut treaba bine că acum du-te fă ceva de mâncare, știi? Adică vorbim de o gamă de comportamente execrabile în relație cu femeia, da? O gamă, nu un comportament, ci zi de zi, o serie întreagă, dar te aștepți ca ea să se comporte ca aia la care îi pui banii pe masă. Încearcă și acasă. Eu i-aș și răspuns simplu, uite, hai că sun eu pe prietenul meu, e producător, du-te la casting, dacă vrei să fie ca în film, du-te și o să joci în film. Da, ca să joci în film, aia înseamnă că mergi 2 ore la sală zi de zi. Păi nu, că cred că îți dai seama că ajungea acolo și pe aia venea șoricel înapoi. Da, de asta zic că e o poveste foarte tristă și de aici ajung bărbații să se simtă invalidați. Din nou, atenție, eu nu dau vina acum doar pe bărbați. Camii foarte mult se ocupă de femei pe partea asta în care trebuie să înțeleagă femeile că nu, bărbații nu sunt obsedați. Este o disponibilitate biologică și o presiune biologică non-stop, nu este obsesie. Că se transformă în obsesie la unii altă poveste, dar în momentul în care bărbatul vine către tine cu dorința lui, băi, ar fi fain să accepti că ești dorită și că vine către tine, ar fi bine să apreciezi că vine către tine. Că în secunda în care tu zi de zi îi respingi dorința și îl mai și judeci, lui o să fie foarte greu să tot vină. Adică eu asta încercam să le explic femeilor, aveți idee de ce înseamnă să fii respins zi de zi, de mai multe ori pe zi câteodată, de femeia care îți spune că te iubește și care îți spune că da, vrea să fie cu tine și că este femeia ta. Și e ca și... Dacă tu ca bărbat stai și te gândești și zici, păi da, mi-a zis că sunt iubirea vieții ei, dar mie îmi spune nu și uite cum se comportă cu mine, nu se pupă cele două personaje. Da, aici este un joc biologic care este foarte ciudat. Noi bărbații suntem acuzați că suntem numai pe interesul ăla, da? Femeile nu sunt acuzate, dar nu sunt acuzate corect, aș zice. Ideea este în felul următor. Interesul nostru biologic diferă puțin. Și anume, interesul bărbatului este să-și lase ADN-ul în cât mai multe locuri, cu o diversitate cât mai mare posibilă. Da? Asta înseamnă biologia care își urmează datoria de a crea diversitate și supraviețuirea celui mai puternic și celui mai bun. Da? Asta e foarte simplu. Deci ăsta e impulsul biologic al bărbatului, pe când impulsul biologic al femeii este să rămână însărcinată și să-și găsească un bărbat care o poate proteja. Da? Și ideea este că bărbații pot să-și atingă scopul biologic foarte ușor. Femeia să-și atingă scopul și predispoziția asta biologică este un proces extrem de lung până când bărbații își împlinesc toate nevoile până ajunge o femeia să-și împlinească nevoia asta. Și atunci și femeile sunt pe interes și asta se vede din studiile care se fac asupra cuplurilor când apare primul copil. La majoritatea cuplurilor, când apare primul copil, femeia inconștient trece bărbatul în rol de provider și de protector și copilul merge în centrul atenției ei și bărbatul nu mai există ca și bărbat. Și nu vorbesc eu, vorbim de niște studii care s-au făcut în ani de zile și hai să nu mergem la studii, hai să mergem la cupluri. Eu știu ce mi-am dat seama, că de acum ne-a ramificat foarte mult. Faptul că atunci când se petrece asta, când apare un copil, este prin faptul că cei doi nu mai pierd orientarea de unul spre celălalt și amândoi se orientează spre copil. Și atunci legătura dintre ei doi începe să scârție spre a nu mai scoate niciun sunet la un moment dat. Doamne ferește! În loc să păstreze orientarea unuia spre celălalt și copilul să fie asimilat legăturii dintre ei doi.
Adică să fie absorbit în ea, nu legătura ruptă și după aceea proiectată în copil individual de Să știi fiecare. că majoritatea nu vorbesc despre familie din acel moment, nu mai vorbesc despre eu și cu tine suntem mami și tati, se schimbă rolurile și ei, fără să-și dea seama, schimbă rolurile. Nu e vorba de niciun fel de răutate sau de nimic altceva decât de impulsul biologic de a-ți asuma un rol. Doar că la bărbați, rolul respectiv poate să fie de provider și protector primul an, al doilea an, pentru că asta se întâmplă biologic. Până când copilul umblă singur și femeia poate cumva să se mai detașeze, nevoia copilului este non-stop de mamă, nu de tată. Da? Și atunci, când se întâmplă biologic fenomenul acesta, deci atât de multe am învățat de la Cami, trebuie să citesc de fiecare dată, când intrăm în jocul ăsta, chiar am o discuție cu unul dintre clienții mei atât de simpatic, a fost, zice, uite, fiica mea acum a trecut de 2 ani și începe să umble și abia acum simt că încep să am o relație cu ea. Și chestia asta e reală, da? Deci tatăl, poți să o schimbi, să o plimbi, să faci ce vrei tu, rolul efectiv începe să fie real când copilul deja începe să prindă niște lucruri care nu se întâmplă până pe la 1 an, 2. Până atunci ai mami și apropierea fizică a mamei și nevoia este de mami. E normal într-un fel, pentru că ceea ce spui tu este pragul, să spun așa, dintre emoție și informație, dintre a simți și a procesa. Și contextualizarea. Cât e vorba de simțire, degeaba l-aduci pe tati, că e mult mai bună mami la simțit. Da, corect. Adică... Și plus că atenția la nevoi. Bărbatul nu are cum să perceapă nevoile atât de precis al unui copil mic ca o femeie. Da? Nu suntem înzestrați biologic. Exact. Și atunci avem o problemă tehnică în care majoritatea cuplurilor se destramă sau încep să se destrame la primul copil. Asta este realitatea. Putem să te explicăm, whatever. Statistic, majoritatea cuplurilor nu fac față la acea perioadă, ca și cuplu, mă refer. Să știi că și eu, fiind copilul mai mic, tot timpul am spus că fratele meu a fost blueprint-ul, știi? Da, eu sunt foarte mai mare. Ok. Frații mai adică pe el s-au făcut diferit. toate experiențele și toate cele și după aia eu am venit și am luat părinții gata trăinuiți. Știau despre ce e vorba. Te gândește că al doilea copil nu mai este singur. Deci contextul devine mult mai complex, ca și siguranță, prezență umană și așa mai departe, dar și atenția mamei se mută. Adică, dar și devine mai competitiv, să știi. Ideea este așa, noi ne-am dezaxat de-a dreptul. Cami acum studiază modul în care studiază niște oameni care studiază cum funcționează triburile de hunter-gatherer. Adică felul nostru cel mai apropiat de natură de a funcționa. Adică de aducători de hrană prin vânat. Da, adică triburi care n-au fost atinși de civilizație și încă funcționează la nivelul acela. Și este interesant că biologia femeilor le predispune într-un mod absolut natural, deși există actul în sine cu bărbații, dar ele nu fac copii pe bandă, nu rămân însărcinate. Într-un mod absolut natural, corpul lor știe câtă distanță să lase între copii, astfel încât, după cum demonstrează statisticile, competitivitatea între frații, între care distanța este mai mică de 4 ani, este imensă. Pentru că competiția este pentru atenția mamei. Da? Dar dacă distanța e mai mare de 4 ani, atunci nu e atât de mare spiritul de competiție, pentru că la mare deja integrează mult mai ușor pe la mic. Și e și în alte cercuri, pe alte obiceiuri, alte haine. Exact. Aici e foarte important de înțeles treaba asta, că oricât ne-am zbate, ziceam de stratul ăla de bază, biologia noastră, ne predispune la niște lucruri. Impulsurile sexuale sunt asemenea lucruri care creează o predispoziție. Dacă asculți de ele că simți tu nu știu ce, acolo e problema. După aia o duci în emoție, care evident că dorința este o emoție și generează niște ecouri. Evident că generează niște asocieri mentale cu diverse chestii, argumente, logici, dar la bază, hai să vedem de unde pleacă. Știi că era o vorbă foarte drăguță, discutam cu un prieten la un moment dat, zice, băi, eu m-am obișnuit că atunci când îmi apare un sentiment față de o femeie, să mă uit în jos și să spun, bă, inima e cu 2 pălni mai sus. Adică de unde evaluăm relația? Și aici este acel discernământ care ar trebui, când apare o emoție intensă, primul semn să fie ho. Ăsta e primul semn. Nu emoția intensă egal go. Da, dar vezi că tu acum spui deja de ființe umane deja experimentate, care au deja un anumit kilometraj și în domeniul ăsta. Da? Și
deja pot să se comporte conform experiențelor respective. Pentru că până totuși nu treci și prin... E adevărat că nu toate ființele merg pe același făgaș. Dar până la urmă totuși unii sunt învățăcei, adică avem pionierii și pe aia avem unteciști. Glumesc. Vreau să te mai întreb un aspect. Faptul că, pentru că tu ai dus un pic zona asta în partea de triburi, nu am ajuns cumva acum la un nivel, la cel mai mare nivel, dacă vrei, de presiune asupra atât a bărbatului, cât și a femeii, cât și a relației de cuplu, de a presta și a performa după niște indicatori de numă? Adică, de exemplu, când ești într-o relație de cuplu, celălalt trebuie să fie toate cele care trebuie să fie 10.000, da, absolut tot. Știi lista aia lungă. Și nu am ajuns în momentul în care avem o presiune mult prea mare pusă pe partenerul nostru, pe iubitul nostru, de fapt, că ne iubit. Am ajuns în faza în care avem toate teoriile, toată cunoașterea, toată înțelegerea și funcționăm în continuare pe nivelul ăla de care am povestit. De trib. Adică noi de animal. De impulsuri fiziologice. Adică noi credem că funcționăm și așteptare să funcționăm la nivelul teoriilor, toate informațiile pe care le-am făcut legături, copilărie, mamă, tată, impulsuri, înțelegere, la toate conceptele, știm să le explicăm, să facem legături între ele și pentru că știm toată chestia asta, în condițiile în care stăm noi doi, putem să le înțelegem și le explicăm și să explicăm comportamentele tuturor și cum ar trebui fie făcute lucrurile și în contextul acela, tot știm să explicăm. Dar în situațiile concrete, atunci când eu trăiesc lucrurile despre care am vorbit noi în emisiune, acolo majoritatea oamenilor nu mai își dă seama că teoriile au dispărut și de fapt toate instinctele astea alimentează mai departe emoțiile și teoriile pe care le scoatem și le punem la înaintare. Adică în momentul în care am avut experiențe de genul când nu vorbim despre asta decât în alte zone cu relațiile alea open, poly, multiple, așa, da? Dar am avut experiențe în care nu te mai duce, deci eu nu suport energia lui aia și de fiecare dată când ai fost cu aia ultimele zile eu simt. Really? Hai să vedem. Și după câteva luni am zis... Ai simțit ceva? Exact. Și au zis, da, dar n-am vrut să zic. Știi? Adică, de-aia zic că nu ne dăm seama că impulsul ăla generează o emoție, generează informații, toate teoriile se restructurează brusc, e ca și magnetul ăla, că sunt împrăștiate toate chestiile și pui un magnet de o anumită formă și toate particulele de fier iau forma aia instantaneu, se așează în forma respectivă. Da? Sau unde de anumit tip cu care bombardezi alea și se așează exact în forma aia în fracțiune de secundă. Noi ne dăm seama că nu mai sunt aceleași particule, dar s-au pus într-o altă formă și zici tu, dar sunt în altă formă. Nu e adevărat, sunt aceleași particule. Dar sunt în altă formă, au altceva la substrat. Nu e adevărat, pentru că e atât de puternic efectul ăsta al instinctului care restructurează tot sistemul, încât nu ne dăm seama decât după antrenament, văzându-ne din afară sau experiențe repetate. Și uneori nici măcar atâta. Nici măcar atâta. Și cred că și după ce trecem prin experiență propriu-zis, după aceea vine în mintea noastră și restructurează toată cunoașterea pe care o avem ca să motiveze de ce am făcut lucrul ăla. Exact. De asta e aceleași structuri și nu vrem să acceptăm chestia. Aici, problema mea din punctul de vedere, și apropo, de ce avem noi discuția asta? De ce ai făcut emisiunea radio? Tocmai pentru că trăim într-o epocă în care dacă un pic îți deschizi mintea și îți pui un bilețel, nu asculți emisiunea și zici oh my god, deci ăștia doi, mamă, deci acum, nu că ăștia doi, mamă ce eu am înțeles acum, mamă, deci acum atât am capul, sunt mult mai deștept, mă duc acasă să explic iubitei mele că stai puțin că de fapt voi femeile și în secunda următoare au filtrat toată informația și merge acasă cu singura înțelegere, deci voi femei, tu înțelegi ce înseamnă să fii respins zi de zi, tu înțelegi că de fapt tu mă traumatizezi, am avut asemenea după un curs de masculinitate. Stai în care îți dau link-ul să-l asculți pe Zoltan. Da, și după aia vine femeia și zice, nu asta a zis. Și vine ea și zice, nu, el a zis că trebuie să vii acasă și să mă asculți. Și aici e că toți mergem pe mecanisme. Discuție, deci cum zic, am rămas șocat. La un curs de masculinitate. Da, deci a ajuns acasă bărbatul și a zis femeii, deci Zoltan a explicat, negru pe alb, că de fapt voi ne duceți pe noi la disperare. Și eram, deci clientă care mi-a spus mie că soțul i-a dat lui soțul său nu știu ce și ăla a ascultat și asta a fost concluzia la care a ajuns. Deci nu poți să-ți imaginezi. Am avut, când am ținut primul curs de masculinitate și am făcut primele reclame pentru un workshop care se numea De ce femeile par de neînțeles?
Deci am făcut screenshot-uri cu comentariile. Deci nu poți să ții mai... Deci dacă tu poți explica chestia asta, ar trebui să iei premiul Nobel. Deci când niște comentarii și am zis un singur lucru. Dacă un pic ai deschiderea, un pic, nu există să n-ai informațiile ca să poți înțelege pe bune niște lucruri dacă nu te comporți ca și cum le-ai fi înțeles pe toate. Dar asta înseamnă că în timp ce ai ascultat treaba asta, dacă această emisiune și această discuție a fost o confirmare a ceea ce știai, înseamnă că ești bătut în cap. Punct. Nu există să asculți un podcast cap-coadă și să nu ai măcar o informație care să zică să-mi bag piciorul, nu-s de acord cu chestia asta. Nu-s de acord. Ceea ce înseamnă că undeva mi-a atacat o structură, ar fi bine să mă chestionez puțin, să văd dacă chestia asta este ceva care ar trebui să integrez sau este ceva cu care am un argument de ce nu sunt de acord, dar atunci nu m-aș fi enervat. Nu ai cum să asculți o emisiune la radio timp de o oră și să mergi acasă, nici nu știu cât a trecut. Deja, să mergi acasă și să te apuci să îi argumentezi soției, deci tu ai avut o discuție în contradictoriu cu ea, mergi acasă și să-i argumentezi pe baza emisiunii că tu ai dreptate. Deci dacă orice informație care vine către tine doar îți confirmă că tu ai dreptate, ești bătut în cap. Punct. N-avem ce să negociem cu chestia asta. În momentul în care tu nu găsești nicio informație care zică să-mi bag piciorul, trebuie să-mi schimb părerea, ceva nu e ok, da? Nu înseamnă că ești bătut în cap. Punct. Da? Și știi ce schimbă chestia asta? Exact deschiderea asta în care ai auzit o idee și zici, wow, chestia asta sună interesant. Măi, notează-ți-o. Puneți-o. Deci eu am avut astăzi experiența asta. Astăzi am fost șocat. Am fost la un curs la mentorul meu, la Petre Nicolae, și a fost despre bunătate și despre, foarte multe, e un geniu omul, deci modul în care pune sistemele într-un fel, e geniu, da? Și era despre faptul că dacă știi să primești sau nu și când primești ceva, el făcea o distinție între te simți împovărat când primești ceva sau te simți îndatorat. Și eu am procesat și zice, ridicați mâna cei care vă simțiți împovărați când primiți ceva. Și eu am făcut o evaluare, uite, cursul ăsta, ce primesc de la el primesc, ajutorul lui l-am primit, ce primesc de la Cami, am făcut așa o evaluare și am zis, nu-i cazul să ridic mâna că nu mă simt împovărat. Și se uită la mine și zice, Zoltan, ridică și tu mâna. Fiind mentorul meu în care am încredere, am încredere în el, știu că nu vorbește, eu știu că vede lucruri pe care alții nu le văd din sistemul acesta, e altă poveste. Și mi-am ridicat mâna așa încet, confuz, da? Adică eu în capul meu spunea, eu n-ar trebui să ridic mâna, adică identitatea mea spune că toată treaba asta nu-i pentru mine. Și vine un om în fața mea și zice, ridică-ți mâna. În timp ce îmi ridicam mâna, mi se desfășurau în față toate momentele în care clienți de-ai mei care îmi plăteau pentru sesiuni declanșau un sentiment bun. Deci dacă ăsta m-a plătit, eu trebuie să-i fiu la dispoziție, trebuie să-i răspund la nu știu cum, trebuie să trag eu de el, Și efectiv a trebuit să vină cineva din afară cu o convingere total opusă, atenție, a ceea ce am ajuns eu, concluzia, da? Total opusă și să spună, nu, tu ești așa. Din momentul ăla, ce s-a declanșat în mine, și am mai avut o discuție în care am zis, uite ce mi-am dat seama, și zis că nu. Ce ți-ai dat tu seama e o bălărie, că tu nu te vezi și ești așa. Și eram, ok, eu nu consider, taci și ascultă. Așa mi-a zis, taci și ascultă, că tu acum mă contrezi doar pentru că nu vrei să accepti ceea ce ți-am zis. Și stăteam cu nodul ăla în gât și am zis, ok, ascult. Și mi-a explicat niște lucruri și am stat și am zis, ok, îți spun sincer, nu înțeleg. Următoarea oră am stat cu privirea în gol. Da? Am stat cu privirea în gol și pe drum pe mașină, în discuția cu Cami, am zis, Dumnezeule, acum înțeleg ce am făcut 49 de ani, știam teoria, da? O simțeam că undeva ceva trebuie să reglez, dar niciodată n-am putut să văd atât de clar decât în momentul în care vine cineva și a zis, ridică-ți mâna, că nu ești cum crezi tu. Am ridicat mâna pentru că am încredere în omul respectiv. Da? Și după aia, când l-am contrazis că totuși nu cred că sunt cum zice el și mi-a zis, taci și ascultă. Și am zis, ok, a fost un șoc până la urmă, ceva care mi-a contrazis complet realitatea, nu chiar complet, dar într-o nuanță cu care nu eram de acord. Și în momentul în care am acceptat că s-ar putea
să nu fie cum cred eu, poate nu este nici cum crede el, dar ceva nu este ok. Da? În momentul ăla s-a declanșat transformarea. Da? Și nu spun că nu e o chestie gravă, adică nu e o problemă gravă, dar în momentul în care acum câteva luni mi-am dat seama că stai puțin, eu financiar am rulat pe minus 49 de ani, constant. În sensul că m-a și întrebat cineva, atât am râs, un client m-a întrebat, când i-am zis că am avut 4.000 de ore de sesiuni 1 la 1 și încă 6.000 de ore predate pe scenă și în diverse grupuri și traininguri, m-a întrebat clientul respectiv, și banii unde sunt? Și am început să râd cu lacrimi și am zis, da, îs la toți marketerii, asociații, angajații, colaboratorii, colegii, toți pe care am avut la ei banii. Deci ăsta e adevărul și mi-am dat seama că fii atent, am rulat pe minus, adică nu se vede, nu că nu-i vorba că nu se vede nimic, pentru că am un stil de viață de care sunt foarte fericită, super bucuros, nu? Îți recunoscător lui Dumnezeu pentru tot ce am primit și tot ce am. Nu mă plâng, nu sunt sărac, nu sunt bogat, nu am proprietăți, dar trăiesc foarte bine așa cum îmi doresc eu. Sunt foarte recunoscător. Dar în momentul în care într-o perioadă foarte scurtă de timp am început să-mi chestionez treaba asta, da, într-adevăr, eu ce am făcut partea financiară anii ăștia? N-a fost important niciodată, dar știu, mi-am pus întrebarea. Când a început lumea să-mi conteste realitatea, să-mi o sâcâie și mi-am pus problema că dacă au fost din mai multe părți niște idei de genul acesta, ar trebui să-mi pun problema că ceva în realitatea mea și modul în care mă văd poate se poate ajusta. Nu este nimic greșit, sincer, în continuare nu consider că am făcut ceva greșit. Dar dacă vreau mai bine, trebuie să-mi pun problema că trebuie să schimb ceva. Mă gândeam că la ce spuneai mai devreme, că de aici plecasem, că dacă cineva care ascultă podcastul ăsta și emisiunea asta radio zice că, uite, stai, îmi dă dreptate în toate convingerile mele și nu-și chestionează status quo propriu, dacă vrei, știi, m-am dat seama și eu la un moment dat, când îmi dădeam seama că relația de cuplu nu are scârțielile care aș vrea eu să le aibă. Scârție aiurea, așa. Are altceva scârție. Are ureche ca mafoană, așa că scârție cam aiurea. Mi-am dat seama atunci de următorul concept. Știi, mi s-a cristalizat așa în conștiință. De cine ești tu, de fapt? De fapt, nu cine ești tu. Care e mentalitatea ta cu care prestezi, cu care prestezi, uite, exact la asta vreau de fapt să ajung, știi, cu care intri în joc în relația de cuplu. Este o mentalitate de jucător a unui joc de unul singur, adică single player de tip tenis, sau este mentalitatea unui jucător a unui joc de echipă, de tip basket. Pentru că tu, de fapt, ești jucător într-un joc de echipă. Care nu se joacă singur. Exact. Dacă tu vii cu mentalitatea de jucător single, pierzi. Pentru că nu este aia regula jocului, nu așa se desfășoară jocul respectiv. Da, dar uite, de asta am și eu mentorii mei, pentru că dacă tu crezi că poți să-ți generezi singur evoluția, ești bătut în cap. Scurt, pe doi, nu există varianta. Deci, ok, înțeleg că îl ai pe Dumnezeu, dar trebuie să ai un om care într-o formă sau alta te poate oglindi sau îți poate contesta realitatea. Trebuie să spună, vezi că sunt cam multe grade în dreapta pe care le-ai luat. De asta mă duc la Petre Nicolae. Pentru că știu că omul gândește atât de sistematic încât lucrurile pe care le spune nu sunt păreri sau perspective, ci sunt după o analiză de aia în care fii atent. Dacă așa, e egal așa, nu avem ce să negociem. Și am foarte mare încredere în obiectivitatea lui în momentul în care vede niște lucruri, le procesez în felul meu, e altă poveste. Asta e clar. Dar cineva trebuie să apese. Fii atent, Cami este unul dintre mentorii mei. Am atât de multă încredere în înțelepciunea ei, atâta de tare mă enervează. Deci mă poate scoate din sărite instant când mă contrazice. Vezi că emisiunea e înregistrată. Știe și ea, pentru că noi avem momente în care ne spunem unul la altul, tu așa mă enervezi și am spus, știu și tu mă enervezi. Pentru că ăsta e de fapt, apropo de provoacă-ți status quo propriu, asta e evoluție în cuplu, adică fiecare merge pe drumul lui și din când în când unul sau altul se împotmolește în ceva sau ăla te uită și zice, tu vezi că ești împotmolit în chestia? Da, împotmolit. Îi ziceam lui Cami, tu și Petre Nicolae. Mai facem și noi un pas? Exact. Dar dacă aș fi singur, nu spun că n-aș evolua, da? Nu-i despre asta, că ăsta e felul meu de a fi. Ajungi la gradul de complacere. Sau, cel puțin, nu mi se provoacă atât de intens și atât de adânc limitele, că asta e relația de cuplu, de fapt, că e atât de tare apropierea. Era o metaforă foarte drăguță cu relația de cuplu, ca și cum ar fi doi oameni care sunt plini de răni și ei își doresc foarte mult să se îmbrățișeze, dar fiecare îmbrățișare poate să doară, știi? Sau se pot atinge se poate atinge o rană. Și da, asta am trăit noi mulți ani de zile. Acum când ne îmbrățișăm, nu mai sunt răni.
Da? Sunt foarte puține, foarte rare pentru că ne-am vindecat împreună. Acum fiecare suntem pe drumul nostru. Eu abia acum am senzația că am înțeles regulile jocului și de acum vreau să mă bucur. Spunea Cami cât de important e să îmbătrânim sănătos, pentru că, trebuie 50 de ani până începi să înțelegi despre ce e existența asta. Și pe când ai început să înțelegi despre ce e existența asta și începi să te bucuri, mori. Adică, frate, vreau să mă mai bucur niște 20, 30, 50, 100, eu încă 350 aș vrea, 351 mai exact, 400 mi-am propus. Ești modest. Da? Măi, eu cred că se poate, da? Deci în teorie se poate, corpul nostru deja s-a demonstrat că s-ar putea regenera la nesfârșit, Păi dar... chiar în emisiunea trecută am vorbit despre vârsta lui Matusalem, a lui Adam și toate Deci, cele. teoria Pentru cei care spune n-au prins-o, e 969 de ani Matusalem. Da, deci teoria spune că se poate și inclusiv teoria biologiei spune acum că este teoretic posibil, dar aici e jocul, știi că am crescut împreună 19 ani, este e cea mai delicioasă etapă a vieții mele. În relația de cuplu mă simt cel mai în siguranță. Acolo am muncit cel mai mult pentru că am considerat că până la urmă este baza existenței mele, adică orice se întâmplă în jurul meu, dacă în relația de cuplu pot să mă întorc și să spun îmi e greu sau ceva se schimbă, știu că mă pot baza pe o echipă, cum ai zis și tu, cu care pot regla după aia exteriorul. Dar dacă am probleme în exterior și mă întorc acasă și mai am acolo eforturi de făcut și să fac reglaje și acolo mi este greu, e chinuitor, așa cum este pentru mulți de altfel. Unii fac performanță la job pentru că le e greu acasă, știi? Ceva de genul. Da, că te refugiezi acolo. Exact. Dar cred că trebuie să-ți dai seama și de o logică de genul lucrurile, problemele, situațiile, vecinele vin și trec, tu rămâi. Ne întoarcem în câteva secunde, o să mai prelungim un pic de tot emisiunea, s-ar fi terminat acum vreo 6 minute. O prelungim un pic pentru că aș vrea să le dăm oamenilor și câteva soluții. Ce zici de o reinițializare complexă a întregii tale ființe? Alege regimul Macrobiotic Oșava, un regim excepțional, cu beneficii minunate, care susțin starea ta optimă de sănătate. La Vegasmo Brașov organizăm acest regim de peste 7 ani, în ediții lunare, ceea ce este un adevărat record, cel puțin național. Regimul Oșava este gândit sub formă de abonament, cu ridicare sau livrare și conține toată hrana de pe întreaga durată a regimului. Abonează-te online pe vegasmo.ro la 07555 44555 sau vino pe Hirscher 7. Vegasmo, din drag de oameni. Asculți Vitamina C, o nouă și miraculoasă vitamina C de care cu toții avem nevoie. Cu Ionuț Costin. S-a terminat campionatul mondial de fotbal, dar noi suntem în prelungiri aici la Vitamina C. Să ne ajungem la penaltiuri, te rog. Doamne ferește, niciun caz. Lovituri de departajare, dacă mai stăm mult. Vorbeam despre infidelitate în emisiunea asta, dacă nu v-ați prins și v-ați acordat între timp pe frecvență sau ați nimerit undeva prin mijlocul podcastului, nu se petrece asta desigur. Bun, ziceam că să nu lăsăm oamenii așa, numai cu, uite, am pus peștele the fish on the table, peștele mirositor pe masă, e o expresie din management. Mergem și la o soluție, adică, ok, li s-au petrecut altora, nu nouă, să treacă printr-o situație de asta care implică partea asta de infidelitate. Cum scoatem căruța din șanțul în care a ajuns? Să știi că pentru foarte multă lume nu este posibil și chiar e foarte ciudat pentru că știi, depinde de la ce nivel privim lucrurile, pentru că în primul rând, din păcate, trăim într-o societate de ipocriți în care dacă bărbatul înșală, de obicei este privit ca fiind un fel de normalitate și dacă femeia ajunge să înșele este cel mai grav lucru, catastrofă. Asta pentru că tot impulsul biologic, revin la obsesiile mele, impulsul biologic spune bărbatul poate să-și lase ADN-ul oriunde că nu reprezintă un pericol pentru familie, dar dacă femeia este impregnată de un alt mascul, este un pericol pentru familie. Legătură, da? Nicio legătură. Instinctul nostru spune asta, de asta bărbaților este aproape imposibil să treacă printr-un act sexual, iar femeilor este foarte greu să treacă peste atașamentul care periclitează de fapt familia. Da? Dacă e pur și simplu o aventură, foarte multe femei pot să treacă peste, mai ales că și programarea subconștientă în care de secole suntem obișnuiți că bărbații au distracțiile lor, iar femeile, Doamne ferește să se întâmple că... Da? Adică toată lumea
știe că... Adică e un implicit al societății Exact, oarecum. un implicit că bărbații se știe că lasă, mai bine nu-i întreb, mai bine nu știi, mai așa, că tot, știi, ceva de genul. Adică unii sunt de pe Venus și alții sunt de pe Marte, dar sunt aceeași rasă totuși. Da, și trăim în același context, să nu uităm treaba asta cu contextul și cu ipocrizia. Pentru cei care vor să studieze cartea Femeie obișnuită de Philippa Gregory, eu am studiat-o împreună cu Cami și este șocant dacă ne uităm puțin la modul în care istoria a modelat rolul femeilor. Bărbații de-a lungul istoriei au modelat poziția, rolul și atitudinea pe care trebuie să aibă o femeie și atitudinea față de femeie este teribil, deci chiar este trist. Dar revenim la subiectul nostru, depinde de fiecare cum privește aceste lucruri. Uite, mă gândeam pentru că ai pus un punct pe un foarte mare I, poate facem ca subiect de următoare emisiune. Ar trebui să vorbești cu Partea Cami asta. despre chestia Ok, asta. uite, o Deci eu invităm pe chiar Cami. îți recomand pentru că este doxă și are argumentele, așa cum îmi place mie, Gata, multidisciplinar. am stabilit-o cu Cami. Da, Cu tine găsim un nou aici o subiect. încasez eu din nou, dar sigur o să-i placă după. Mai am momente în care o scot din context, apropo de susținere, în care îmi spunea, o duceam la un eveniment de business unde trebuia să țin o prezentare și mi-a spus pe mașină mie să spun că te urăsc, că mă duci și după aceea era, mamă, dar ce le-a plăcut oamenilor chestia asta? Așa. Mamă, dar ce fain a fost când s-a terminat. Da. Prea repede, prea Foarte repede. drăguță. Da, și Așa. ideea este că dacă ne uităm puțin, ar trebui să fie o claritate legat de ce sunt cu persoana asta. Da? Adică ar trebui să existe o claritate pentru tine ca individ. Eu de ce sunt cu persoana asta? În afară de faptul că avem un copil sau vrem o familie sau vrem o relație de cuplu, care este gândirea aia pe termen un pic mai lung? Știi? Pentru ce? Că dacă sunt pentru că se comportă într-un fel cu mine, am o problemă pentru că o să vină momente în care nu se comportă așa sau se comportă opus. Atunci ce fac? Atunci nu suntem împreună? Ok, eu ce vreau să aduc în relație? Ce îmi doresc să trăiesc? Eu de obicei îi pun pe oameni să facă un fel de ecuație care zice așa: când sunt singur, am bălăriile mele, am experiențele mele faine și îmi doresc niște lucruri pe care nu se pot trăi singur, da? Se trăiesc în relație de cuplu. Bun, când vine cineva în viața mea, vine cu bălăriile proprii, o parte din acele nevoi pe care le am, mi le împlinește, care se pot trăi doar în doi, și o parte dintre lucrurile care mă pot bucura singur trebuie să renunț la ele. Poate nu de tot, dar, mă rog, se negociază, da? Și acum trebuie să faci o ecuație. Merită bălăriile pe care le aduce celălalt, da? Merită binele pe care le aduce celălalt, efortul ca să te descurci cu bălăriile lui și să renunți la anumite beneficii ale tale. Da? Ar trebui să te gândești foarte bine la treaba asta, pentru că oamenii la ce se gândesc? Doar ne simțim bine. Ok, e bine, și? Pentru că o să vină un moment în care nu o să vă simțiți bine, nu știu cum să explic, oricât ai încercat să eviți momentul ăla, o să vină momentul ăla. Și ăsta e primul lucru pentru mine. Dacă, știm pentru ce suntem împreună. Interesant ce spui tu, că eu cumva, dar vin după aceea să te completez. Eu am un pic altă părere aici. Așa, deci odată să știm pentru ce suntem împreună și aici este despre evoluția într-o direcție sau alta, adică relațiile astea au menirea să evolueze. Ok, vrei să evoluezi împreună financiar, că dacă punem bani împreună ne permitem să și putem crește împreună amândoi confortul al nostru, da? Putem să creștem, ok, vrem o evoluție în plan social, adică ne putem susține, creăm un context împreună pentru evoluția fiecăruia pe plan profesional, că eu îmi doresc să ajung acolo, îmi doresc să ajung acolo, ok, vrem evoluție pe plan familial, adică vrem să creăm o familie în care creăm un context în care, noi doi creăm un context. Pentru ce? Deci crede-mă, nu creezi contextul pentru partea amoroasă, pentru că aia mai devreme sau mai târziu o să schimbe niște valențe, dacă nu altfel pe la 60, 70 și 80 de ani ceva se schimbă, da? Dacă n-ai grijă. Și atunci e foarte important. Pentru ce creăm noi contextul? Care-i, frate? Că, ok, vrei un copil, dar ce creăm mai departe? Da? Unul la mână, doi la mână, eu ce aduc în joc, apropo, care sunt nevoile, limitele mele, că și aici este un joc interesant. Creăm un context în ce condiții? Vreau să creăm un context în care finanțele împreună, mamă ce creștem împreună, sau jobul, sau evoluția, sau copilul, sau familia. Dar este în condițiile în care suntem doar noi doi, sau suntem în condițiile în care eu mai vreau și altceva, dar vreau ca tu să nu știi sau vreau ca tu să știi? Adică hai să stabilim și condițiile în care creăm contextul ăla. Este un joc al evaluării cognitive în care iei pur și simplu raționamentul, nevoia ta de experiență și le pui cap la cap puțin. Da?
ok, nu de la prima întâlnire, nu recomand chestia asta, dar totuși vrem să mergem pe aceeași direcție sau nu? Pentru că atunci când vin momentele dificile, ăsta e de fapt jocul pe care jucăm. Măi, numai puțin, am zis că o să fim împreună și facem chestia asta în condițiile în care, ok, dacă se schimbă condițiile, pentru că ne maturizăm, creștem, trecem prin experiențe, sau cineva se schimbă, de exemplu, unul dintre prietenii mei a ajuns să divorțeze pentru că soția lui, deci ei făcuseră niște planuri împreună, 2 copii, mergea într-un fel lucrurile și soția lui de pe o zi pe alta zis, eu vreau să îmi dau demisia pentru că vreau să universul să aibă grijă de mine, că s-a dus nu știu ce curs, mare pericol, că universul o să aibă grijă, trebuie să ai încredere și eu am învățat că dacă mă abandonez, eu nu mai vreau o corporație, nu mai vreau nu știu ce și efectiv a devenit o povară pentru el. Adică ea cheltuia banii familiei pe cursuri, pe retreat-uri, pe tot felul de chestii, ignora copiii, ce să zic, de planul împreună s-a dat peste cap totul și el a zis, bă, nu mai pot. Nu pot. Adică eu pot să susțin copiii și stilul de viață la nivelul ăsta, dar nu pot să susțin bălările tale fără veniturile alea. Am cum. Și atunci, efectiv, a trebuit să renegocieze termenii și condițiile. Da? Plus că ea a mai avut și ceva experiențe cu ceva trainer pe acolo, ceva guru, ceva... Da? Și atunci e important să înțelegem, da, contextul, în ce condiții și să actualizăm din când în când termenii și condițiile. Și atunci de acolo vedem ce putem depăși, ce nu putem depăși împreună. Pentru că lucrurile pe care le-am depășit cu Cami și prin ce am trecut împreună, crede-mă, majoritatea cuplurilor n-ar fi fost în stare să-și revină și să zică ne este din ce în ce mai bine împreună. Și să se vindece, să nu rămână răniți. Da? Ci să fie din ce în ce mai bine și discuțiile care sunt pe tema trecutului și a rănilor să fie un proces de vindecare, nu un proces de reproșuri și de regrete și de reevocare. Da. Asta e pentru mine matematica pe care se consește. Pentru mine e un pic o asterisc și că nu sunt neapărat foarte de acord cu tine. Poți să nu fii deloc, n-am o problemă. Mă bucur, știu că noi suntem cu We Agree to Disagree. Știi de ce? Pentru că, și asta ți-o zic din propria mea experiență directă cu Ștefania, 10 ani de zile, 5 ani căsnicie. În momentele de criză am observat, tu știi cum îți dispar toate? Ca putărnichile. Fug toate, și obișnuințe, și toate, și straturile cele, și de care povesteam, știi? Revii Știi la instinctele alea care după aia... Dar știi ce-ți rămâne? Și nu este poezie, este experiență pură. Îți rămâne, era să spun direct, dar nu e chiar așa. Vreau să spun că îți rămâne iubirea. Dar de fapt îți rămâne puterea, forța pe care o are iubirea dintre tine și celălalt. Și chiar mi-am dat seama că, știi, uneori celălalt poate să perceapă subconștiental că celălalt îl iubește atât de mult încât poate să-i facă niște porcărele că ține. Știi? Adică iubirea aia pe care o are, da, adică e ca o șufă de aia universală care e legată de celălalt de tine și orice ar fi asta el tractează. Da, în mi-am dat seama că puterea asta nu mai iubești. E adevărat, atunci ești în afara iubirii. Mi-am dat seama că, de fapt, calitatea, pe de o parte, și forța pe care o are iubirea, pe care ai fost atât de înțelept încât să o dezvolți între tine și ființa cealaltă, ea este cea care te ajută, de fapt, să treci până la urmă și printre cele mai mari orori posibile. Aia te scoate la suprafață. Da, eu ca să activez am mediat multe cupluri și o singură întrebare. Primul lucru, da? De obicei când e online, ori mă pun față în față cu ei între ei, ca că suntem live, sau pe Zoom mă pun între ei ca să mă văd de obicei. Și o întrebare, cu întrebarea asta încep. Ok, deci avem conflicte, nu ne înțelegem, că e divorț, că sunt adolescenți cu părinții, o întrebare. Voi vreți să aveți o relație? Da sau nu? Pentru că asta este întrebarea de fapt care activează după aceea acel ceva de la care a plecat, acea iubire, acele lucruri pentru care relația merită trăită. Știi? Că altfel, cum ai zis tu, când apar problemele și mai ales dacă sunt niște chestii instinctive adânci, alea instant restructurează, magnetul ăla restructurează pilitura de fier instant în altă formă. Și știu, dar noi n-am discutat de forma asta, lasă-mă tu cu ale tale că nu e adevărat, că noi am discutat. Într-adevăr, așa este. Dar când întreb, numai puțin, noi vrem să avem o relație, da sau nu? Și ce am zis eu lui Cami și am mai zis chestia asta, i-am zis, eu cu sau fără tine o să am relația pe care mi-o doresc. Îmi doresc din tot sufletul meu să fie cu tine. Dar eu vreau să ajung acolo. Pentru mine este un ideal exact ce spuneai tu, că simțeai tu că există
acel ceva în care simți că, și acum îmi curg poalele de la, când mă gândesc la modul în care trăiesc, există acel ceva și raportarea mea era atât de intensă încât ea a simțit că da, ăla e idealul, adică dincolo de dificultățile noastre, cu bălării, cu tot felul de chestii. Acum, ultima ei declarație de dragoste supremă a fost, Doamne, ce dulce a fost, a zis, Zoltan, uite, nu o să te părăsesc pentru că lași apă peste tot și pentru că nu ștergi cum trebuie și nu ștergi praful la tine și câteodată se adună praful pe rafturi, nu o să te părăsesc pentru chestiile astea și uite, mi-am dat seama că și dacă mai faci niște bălării din alea cum ai mai făcut, m-am vindecat suficient ca să nu mai le iau chiar atât de dramatic. Și a fost cumva, așa dulce a fost discuția, știi, pentru că noi chiar am trecut prin lucruri extrem de dureroase în primul rând pentru minte. Nu pentru sufletul ăla care iubește și care zice, da, ești o ființă umană de care îmi place așa cum ești și am ceva cu tine, ci mintea care zice, da, de ce au făcut? Da, dacă au făcut aia înseamnă că și traduceri de asta, dar de fapt e emoția aia de gelozie, de posesivitate, de teamă, de abandon, de alea care activează și în momentul în care activezi tu starea aceea profundă cu o simplă întrebare, noi vrem să avem o relație, da sau nu? Da, e greu. Nu, puțin. Nu. Deci, dacă pui deoparte toate chestiile alea, vrei sau nu să avem o relație? Da sau nu? Și după aia urmează da, dacă. Nu e o problemă. Da, dacă termeni și condiții. E ok, discutăm mai departe, dar să fie un da sau un nu. În momentul în care ai spus da, după aia putem să discutăm despre dacă-uri și cum. Tu mergi mult pe partea asta de analiză. Eu am mers foarte mult, noi pe asta ne-am construit, dacă vrei, relația, aș putea spune pe niște concepte foarte simple, știi? Unul este să rămâi cumva cât mai mult centrat în iubirea asta. Sună ultra mega teorie și într-adevăr când sună goarna... Asta era întrebarea mea. De câți ani practici introspecție și studiul proprie percepție? Aproape 30. De asta zic că ăia 30 de ani te-au învățat că tu în momentul în care spui un cuvânt te conectezi la niște trăiri, la o chestie super profundă. Majoritatea oamenilor au nevoie de acele cuvinte să fie foarte bine structurate, pentru că altfel repede se infiltrează alte trăiri de care nici măcar nu-și dau seama. Așa e. Pe de altă parte am și kilometrajul, chiar și pe viață, și de viață și relațional, în care pot să mai trag și alte concluzii și să nu reacționez după cum mi se zbate vena de la gât. O altă chestiune, de exemplu, pe care ne bazăm relația este faptul că să-ți aduci aminte cât mai des cu cine vorbești. Știi? Adică, ok, vreau să mă cer cu tine, dar tine-ul ăsta cine? Este ființa aia pe care o iubești. Nu e dușmanul meu. Pe omul pe care îl iubești, ai ridicat mâna asupra lui? Trebuie să fii animal. Sigur vrei să mă întrebi? Zic ca idee, știi? După aia mi-am dat seama pe propria mea piele, efectiv, știi? Faptul că relația de cuplu este o relație de cuplu, obiectul ei de activitate este iubirea. Nu este dreptatea, știi? Da. Dreptatea este obiectul de activitate al tribunalului. Aici avem două entități diferite. Cuplu, iubire, tribunal, dreptate. Vezi că și tu analizezi și faci distinții? Nu, da, asta a fost după ce am pățit eu, știi? Da, asta înseamnă să cartografiezi. Vezi că anii ăștia în care ai trăit niște lucruri și toată experiența asta procesată, că nu-i doar experiență, că mulți trec prin experiență, dar experiența procesată te-a făcut să cartografiezi nevoi, preferințe, limite, toate lucrurile pe care nu le spui neapărat în cuvinte, decât când apare situația, ești capabil să te conectezi și să spui, nu puțin, stai să vedem ce e aici și să faci o ordine interioară. Și după ce tot dai cu capul de pragul ăla de sus, a 105-a oară, 5, tot zici, stai puțin, de ce tot dau eu cu capul de pragul ăsta? Și de fiecare dată faci un pic de ordine și mai ordonezi un pic lucrurile și mai structurezi în tine, și după aceea, deja când te uiți, era ultima noastră discuție cu Camil, deci pe umbrelă ne-am certat, de dulce a fost. Deci, am fost adorabil, ca doi copii. Eu întreb, ia umbrelă sau nu ia umbrelă? Și ea îmi spune, păi nu mai auzi că am zis că 60% ploaie la ora 5. Deci eu deci instant am zis tu, deci ia umbrelă sau nu ia umbrelă? Se răspunde cu da sau nu. Da, fă ce vrei, eu ți-am zis care sunt șansele de ploaie și efect, deci instant. Și după aia s-a luat de mine și mi-a mai apăsat de mă. Deci am simțit instant natura mea de copil autist, cum iau umbrela și o sparg, deci deja vedea și pe am zis ok, bun, și am zis tu fetiță, e ok, eu o să iau umbrela, dacă tu vrei să iau o decizie, o să iau umbrela, dar numai puțin, nu eu să ăla care la primele picături încep să zic, vai, dar așa, parcă e așa răcoros, că eu umblu prin ploaie, să ne înțelegem.
Și nu ești o persoană foarte simplă, adică eu niciodată nu știu exact dacă acum poți să duci ploaia asta sau ploaia asta la altă deja e prea mare, nu știu. Și am coborât cu starea asta și eu mai bombăneam așa, dar dintr-o stare de asta de conflict interior, dar doar explicam procesul meu interior. Și când am ajuns jos, am venit așa, m-a luat de mână, s-a lipit așa și zice, stai un pic aici. Și se uita la mine și zice, tu de fapt doar vrei să ai grijă de mine, așa? Zic, da! Știi? Dar starea care se creează este conflictul, adică de la mine pleacă cu nevoia de grijă, ea vine cu o stare de aia de o scânteie ceva și instant putem să intrăm în bălăriile alea de invalidare. Apropo, revenim din nou la biologie, da? Am fost respins, am fost invalidat, nu, și după aia vine emoția. Nu mă mai iubești, mai am pierdut tot. Asta e centrarea pe tine. Eu am fost invalid, eu nu știu ce, eu nu sunt, mie îmi vine hormonul, mie îmi vine în același timp poate fi centrarea pe tu, pentru că ea a zis așa, apropo de definiția conflictului, este centrarea pe adversar, mă rog, nu spun acum din sociologie, psihologie, dar ea vine cu, dar tu de fiecare dată faci nu știu ce chestii, că tu trebuie să mă întrebi, că nu poți să iau decizie, adică poate fi și un atac la cealaltă persoană. Instanța are cocoș. Da, deci de asta zic că e foarte interesant, dar în momentul în care ți este clar, cum ai spus și tu, ok, ce facem noi aici? Și ea să zică, tu de fapt vrei să ai grijă de mine, așa? Da, că eu n-aș fi luat umbrelă. Eu pe mine că mă plouă chiar, nu că nu-mi pasă. Îmi place ploaia, îmi place să fiu plouat câteodată, n-am o problemă. Da? Și atunci, cumva, asta e de fapt conectarea asta, reconectarea asta în care, stai puțin, cum ai zis tu, cu cine sunt aici? Asta că e iubita mea, de fapt eu vreau să am grijă de ea, ok, nu știu dacă o să vrea sau nu, eu iau umbrela chiar dacă trebuie să o car, că de fapt asta era, car umbrela sau nu car umbrela? Eu știi ce mi-am dat seama la un moment dat? Că în relația asta de cuplu și cu asta o să închei, știu, am prelungit-o eu foarte mult astăzi, cu sens și miez, mi-am dat seama de faptul că atunci când ești cu ființa iubită, dacă tu generezi o rană în ea, ghiși cine va trebui să vină să acorde tot tratamentul de pe lună. Și tratament. Tot. Da. Totul. Și e cumva ca într-un film de ăla cu oameni mai reduși. Da. În care tu faci lucruri și după aia tu te duci și te strângi și să faci toate. Da, mai că suntem răniți la rândul nostru și luăm personal ca și cum celălalt ne-ar fi rănit și atunci facem chestia să dacă tu mai răni și tu răniți. Ca în filmele acelea, eu le ziceam la un cuplu care se certa, zic, tu, ca sunteți ca niște copii de grădiniță, adică intrăm în Zoom să discutăm despre niște probleme pe care le aveți și voi al 20-lea Zoom ajungem în aceeași discuție, eu trebuie să ridic tonul să vă opresc. Și amândoi, da, așa este. Până am ajuns la un moment dat, de i-am pus să spună ce le place unul la celălalt. Vorbim de doi oameni căsătoriți de 35 de ani. Se cunosc de 35 de ani, căsătoriți de 30. Și amândoi când citeau lista de ce le place la celălalt, să vezi adolescenții ăia care ajungeau să se certe, cum au roșit amândoi și să vezi două persoane care au putut să păstreze iubirea și le-am și zis, Doamne, deci eu când vă văd, eu văd scânteia din voi de la care a plecat relația asta, văd că vă iubiți, e un miracol că majoritatea, cu toate certurile pe care voi le aveți, majoritatea nu reușesc să mențină iubirea asta, voi reușiți asta, voi vă dați seama ce aveți parte și amândoi ca doi adolescenți, da, când a zis el, îmi place că e frumoasă, vorbim de doi oameni la 50 de ani, da? Și el spune, îmi place de ea că e frumoasă, totdeauna a fost frumoasă, că așa am cunoscut-o și așa a rămas. Să vezi cum a roșit ea ca o adolescentă și știi care este chestia? Majoritatea cuplurilor au scânteia acolo undeva încă. Dar trebuie să ne aducem aminte că este ființa de care m-am îndrăgostit, ființa lângă care am petrecut niște ani de zile, unele lucruri cu suferință, dar totuși niște lucruri mi-au plăcut, m-au încântat, în continuare mă încântă niște lucruri la persoana asta de lângă mine și să ne aducem aminte mai des de treaba asta. Chiar dacă uneori este greu, chiar dacă ălalt a făcut bălării, pune și tu o întrebare apropo de ce sunt cu persoana respectivă aici. Care sunt lucrurile pe care le apreciez foarte mult? Ar trebui zilnic să ne și zicem, nu doar să ne aducem aminte, că uneori ne aducem aminte, dar 20 de ani trec fără să și zici tu. Așa de mult apreciez că... Eu știi ce am constatat din experiența proprie cu Ștefania? Ce frumos este să te trăiești în mijlocul zilei, în mijlocul a te miri activitatea ta, cu un mesaj care spune, tocmai mă gândeam la noi și mi-am dat seama și începe o chestiune foarte frumoasă, ți se topește telefonul așa printre degete.
Da, noi comunicăm cu Cami foarte mult prin gif-uri cu pisici de ale animate și avem câteva, unul dintre ele este unul care stă, un mâț care stă așa și celălalt care stă așa un pic peste el și ronțe urechea, așa constant. No, și aia suntem noi doi, eu sunt ăla care ronțe urechea, să ne înțelegem. Da? Sigur, clar. Cami este aia care stă cu fața așa și rabdă. Sunt convins că tu ești. Și stă și rabdă ălălalt și avem câteva semnale din astea foarte simple de altfel, care, cum ai zis și tu, reactivează zilnic de câteva ori modul în care noi trăim relația. Am unul în care un mâț care se uită așa, într-o parte așa șmecher și cu de-astea comunicăm starea de moment și ne aducem aminte de relația noastră și cum suntem unul pentru celălalt și unul cu celălalt. Astea sunt momente de alea în care tu ești furat, X este furat în peisajul vieții lui și celălalt vine și îi face un bau. Da, exact. Eu, de exemplu, dacă văd flori sau pisici, de obicei le pozez și le trimit. Adică n-are Cami să nu simtă că este parte din mine constant. Pentru că oriunde mă duc și văd ceva flori sau ceva plante interesante sau ceva care știu că i-ar plăcea, ea garantat o să primească o poză, de exemplu, cu dovleacul sau ce Dumnezeu, pepenele ăla din curte. Dacă văd lucruri interesante, o să-i fac o poză sau să-i trimit ceva interesant. Pentru că face parte din mine, nu doar suntem într-o relație. Zoltan, mulțumesc mult pentru regalul de astăzi. Mare drag. Sper ca cei care ne-au urmărit să se fie ales cu cât mai mulți nutrienți și de-abia aștept următoarea emisiune cu Cami Bara, să vorbim despre rolul femeii în societatea modernă. Rolul femeii chiar de-a lungul societăților, cum a evoluat așa sau evoluat, și cu tine în următoarea emisiune. Abia aștept. Sunt Ionuț Costin, iubiți până deveniți iubire. Lucrurile bune nu se încheie aici. Le găsești și la restaurantul vegan Vegasmo Brașov și pe holistica.ro.